Liza a parcat mașina lângă casă și a observat automobilul soțului. Toată dimineața s-a uitat la ceas, așteptând un moment potrivit. Aștepta ca Alexandru să plece la muncă. Atunci ar fi putut să-și strângă lucrurile și să se mute la mama ei. Totuși, se pare că soțul avea alte planuri. Liza s-a gândit că poate ar trebui să se întoarcă și să plece. Nu aveau despre ce să vorbească. Alexandru a lăsat clar de înțeles ieri că are, o amantă, care va naște un băiat în câteva luni. Nici măcar nu a încercat să se apere când mama a surprins-o în magazin. Ei căutau un pătuț pentru viitorul copil. Alexandru era atât de absorbit încât nu a observat soacra care îi urmărea și asculta conversațiile lor. Când a observat-o, a înțeles că a se apăra era inutil. Pierdută în gândurile ei, Liza nu a observat cum soțul s-a apropiat de mașina ei. "Sper că te-ai liniștit și putem vorbi liniștit?" a spus el, deschizând ușa din dreapta și așezându-se pe scaunul din față. "De ce nu ai răspuns la apelurile mele?" "Mă îngrijoram. Între noi fie vorba. Nu mai trebuie să te îngrijorezi pentru mine. Nu mai sunt nimeni pentru tine și nu am un nume," a răspuns Liza, ieșind din mașină. "Ești soția mea și mama copilului nostru," a șuierat Alexandru, ieșind după ea. "Uită de asta. M-am programat la doctor dimineața. E o sarcină mică, nu trebuie să te îngrijorezi. Nu va fi copil," a spus ea, deși a mințit despre doctor. Dimineața nu era deloc momentul pentru asta. Dar știa cu siguranță că nu va naște acest copil. "Apropo, astăzi am depus cererea de divorț. Nu avem copii, nici bunuri comune, așa că bucură-te. Dacă semnezi cererea, ne vor divorța în o lună. Toată lumea va fi fericită și mulțumită. Nu va mai trebui să te împarți între două femei. Iar eu nu voi mai trebui să-mi plec privirea și să mă fac roșie în fața prietenilor tăi, care cu siguranță râd de mine pe la spate." A stat toată noaptea aproape fără somn, gândindu-se, comparând faptele, încercând să asculte vocea rațiunii și să nu facă o greșeală care ar putea duce la ceva mai teribil. Dar totuși a ajuns la concluzia că nu va naște un copil de la un om care nu o respectă și umblă prin oraș cu amanta lui însărcinată. "Liza, nu spune prostii. Ce avort? Ești în toate mințile. Hai să ne întoarcem acasă și să discutăm totul liniștit," a spus Alexandru. "Pentru mine, Xenia, nu înseamnă nimic. Asta. Poți să nu continui." Liza a făcut un gest cu mâna. "Acum îmi voi strânge lucrurile, iar tu poți să-ți aduci astăzi amanta în apartament. Să vă fie de bine, dragoste. A fi a treia roată la căruță nu este pentru mine. Ar fi trebuit să recunoști totul de mult și să nu mai faci mie, nici ei, viața complicată. De ce atâtea complicații?" Liza a încercat să-și smulgă mâna, dar Alexandru nu a lăsat-o. "Cum nu înțelegi că Xenia nu-mi este necesară? Dacă nu ar fi rămas însărcinată, nu ar mai fi fost în viața mea de mult. A fost o obsesie. Sex fără obligații. Doar o descărcare de energie și atât. Te iubesc pe tine și vreau copii doar de la tine." Liza a zâmbit amar. Amanta lui urma să nască, el umbla cu ea prin magazine, cumpărând tot ce era necesar. Cu siguranță îi spune că nu o va părăsi și că o va ajuta. Dumnezeule, ce rușine, ce rușine! Trebuie să fii atât de naivă încât să nu observi semnalele de alarmă. Și ele erau. "De la mine nu vei aștepta copii. Poți să nu visezi. Pot oferi doar certificatul de divorț. La mai mult nu poți spera." Liza s-a întors și s-a dus spre mașină. De ce a venit? Mama a avertizat-o să nu meargă fără ea și să nu-și mai facă nervii. De câteva ori dimineața a repetat să asculte sfaturile ei. Dar Liza, ca întotdeauna, a făcut totul pe cont propriu și acum se străduia din răsputeri să nu plângă. Era pur și simplu dezgustată să se uite la soț, iar gândul că el va deveni tată era insuportabil. "Bine, Liza, te voi lăsa să pleci, dar doar pentru a te liniști și a te gândi bine. Te rog doar un lucru." Alexandru a tăcut o secundă, mergând după ea. "Nu face prostii." A prins-o din nou de mână și a întors-o spre el. "Sper că m-ai auzit?" a spus el sever. "Ești însărcinată. Nu vei obține divorțul." Liza nu a răspuns. S-a așezat în mașină, a pornit motorul sub privirea atentă a soțului și, fără să aștepte să se încălzească, a plecat. A scos telefonul,
A format numărul ginecologului. Maria Constantinovna. Bună ziua! Pot să mă programez pentru o consultație? Vreau să întrerup sarcina, a precizat ea, de parcă nu ar fi acceptat obiecții. În telefon s-a auzit o tăcere stridentă. Maria Constantinovna a spus ceva neclar, dar Lizei era indiferent. Nu avea nevoie de sfaturi. Pentru ea totul era decis. Era înfricoșător, desigur, să facă un avort pentru prima dată, dar a naște un copil era și mai înfricoșător. Era încă tânără, nu voia să-și strice viața. Astăzi la 2 ore e bine? Mulțumesc. E bine. Aruncând telefonul cu neglijență, Liza a închis ochii pentru o secundă. Un suspin a ieșit din piept. Bine că în mașină era singură. Nu trebuia să se prefacă și să facă pe cea care se simte bine și ușor. Fie din nervi, fie din stres, dar Liza nu mai gândea clar. În capul ei era un haos complet. Au fost necesare câteva minute pentru a se aduna și a decide ce să facă mai departe. În primul rând, trebuia să meargă la muncă și să ceară concediu. Liza a închis din nou ochii, imaginându-și cum se va justifica în fața șefului, iar el va clătina din cap și va vorbi despre cum locul sfânt nu rămâne niciodată liber. A fost nevoie din nou de timp pentru a-și da seama cum să ajungă la birou. Părea că în 1 an și jumătate a învățat drumul pe de rost, dar astăzi mintea ei nu funcționa deloc. Ajungând, a intrat în biroul directorului general. De ce să facă mișcări inutile? Oricum șeful o va trimite cu cererea la el. Numai că înainte de a face asta, îi va turna atâta negativitate pe cap încât starea ei de rău va scădea și mai mult. Bună ziua! Makar Leonidovici. Secretara nu era în primire, dar asta nu a oprit-o pe Liza, a bătut la ușă și a intrat imediat în birou. Șeful a aruncat o privire fugare asupra ei și s-a concentrat pe computer. Am nevoie de concediu fără plată, pentru 2 săptămâni. Dacă refuză, va trebui să demisionez. Îi părea rău să-și piardă locul de muncă. Dar Liza se consola. Tot ce se face spre bine. În cele din urmă, în oraș nu este singura companie de publicitate. Există și altele mai mari, mai bune, cu salarii mai mari. Chiar dacă este mic, are deja experiență. De ce ai venit la mine și nu la șeful de departament? A întrebat el. Oricum te va trimite la el, tu semnezi. Știu că nu sunt pe placul tău ca angajat. Poți să mă dai afară. Mie îmi este indiferent. Chiar și așa, șeful a ridicat sprâncenele surprins și a înclinat capul. Liza, ai probleme? Ce s-a întâmplat? A arătat cu mâna spre scaun. Mă despart de soț. Așezându-se, a încercat să zâmbească, dar zâmbetul a ieșit forțat. Nu voia să intre în detalii, dar șeful s-a prins de ea ca un căpușă. Se părea că dacă nu află adevărul, nu o va lăsa să plece. Cât știu, te pregătești să intri în concediu de maternitate. Nu mă mai pregătesc. Această neînțelegere o voi corecta în curând. Nu vreau să nasc copii soțului care umblă la dreapta și la stânga. Aceasta este încă un motiv pentru care am nevoie de concediu. Alte întrebări? Liza nu a observat cum a început să fie obraznică. Șeful a pus în fața ei o foaie. Scrie cererea. O voi semna. E suficient pentru tine? 2 săptămâni? Rezolvă-ți problemele și nu te mai îngrijora. Nimeni nu are de gând să te concedieze. Mintea ta strălucitoare ne va fi de folos. Liza a rămas cu gura căscată. Un astfel de rezultat nu se aștepta. Când a intrat în biroul șefului cu un pas încrezător, era 99% sigură că nu va dori să discute cu ea. Mulțumesc, Makar Leonidovici, a spus ea, întinzându-i cererea de concediu. Dacă ai nevoie de ajutor, poți să mă contactezi. Sper că știi numărul meu de telefon? Ignorând fața ei surprinsă, șeful a pus semnătura. Bine, mulțumesc. Dezbracă-te, intră pe scaun. După ce și-a spălat mâinile, Maria Constantinovna a pus mănuș. Liza, dacă nu mă înșel, ai fost la mine acum 1 săptămână și nu ai menționat nimic despre întrerupere. De atunci au trecut multe, planurile s-au schimbat. Sarcina nu mai face parte din planurile mele. Și dacă acum încerci să mă convingi să nu fac asta, te pot preveni să nu-ți pierzi timpul. Decizia mea nu se va schimba. Liza a spus totul dintr-o suflare. Dar soțul nu este de acord? A întrebat doctorița.
Aminteala de soț a enervat-o și mai mult pe Liza. A vrut să fie nepoliticoasă. Să-i reamintească Mariei Constantinovna să se ocupe de treaba ei și să nu se bage în viața ei. Soțul a mâncat pere, nu mă privește. Maria Constantinovna, am venit la tine pentru ajutor. Am nevoie să fac întreruperea în cel mai scurt timp. De fapt, mâine, mai bine astăzi. Știu care pot fi consecințele, dar nu-mi voi schimba decizia. Doctorița s-a uitat la ea cu înțelegere și nu a mai întrebat nimic. Totul era clar. Acum va fi puțin neplăcut, a avertizat ea, introducând oglinda. Suportă. Vom lua analizele. Eu le voi duce la laborator. Dacă totul este în regulă, atunci, poate, mâine vom face. Ai o sarcină mică. Sper că nu vor apărea complicații. Mulțumesc, Maria Constantinovna. Liza a oftat ușurată și chiar a zâmbit. A ieșit din clinică și, în sfârșit, a respirat adânc. Totuși, a așteptat momentul luminos. Doctorul a asigurat-o că mâine o vor interna, iar sub supravegherea medicului totul va decurge fără probleme. Dar, la final, a cerut-o să se gândească bine. Liza a dat din cap în tăcere, dar știa deja că nu se va răzgândi. S-a uitat la parcare. Trebuie să fie atât de multe locuri libere, iar când a venit, nu era niciunul. A trebuit să lase mașina departe. Ca să nu întârzie la consultație, a lăsat mașina după colț. Dintr-o dată, i s-a părut că vede o mașină cunoscută. Soțul. Oare el o urmărește? Asta ar fi fost prea mult. Ce faci aici? S-a adresat lui Alexandru, strângând buzele într-o linie subțire. Lizați, i s-a părut că Alexandru a fost surprins și chiar puțin șocat. Se uita undeva în depărtare, temându-se să o privească. Alexandru, bine că ai venit. Liza a întors capul și a văzut o fată însărcinată. Stătea la câțiva pași, zâmbind, clipea din gene și-și susținea cu grijă burtica. Înțeleg că ești Xenia. Aceasta nu a răspuns nimic, a dat din cap în tăcere. În ochii ei se citea triumful, de parcă a atins tot ce și-a dorit. Nu era nevoie să întrebi, era ușor de ghicit că era amanta. Cine s-ar fi gândit? Se observau chiar în aceeași clinică. Alexandru a fost atât de neprevăzător încât nu s-a obosit să se gândească. Liza s-a uitat la burtica ei, apoi a întors privirea spre Alexandru. Ieșind din mașină, el stătea palid ca varul și, încleștând dinții, o fixa pe amantă. Alexandru, am fost la consultație, a murmurat timid ea. Lizei s-a părut că fata, din frică, și-a tras capul în umeri, dar apoi s-a recuperat repede și și-a ridicat mândru bărbia. A aruncat geanta pe umăr și, ignorând nemulțumirea lui, a deschis ușa din dreapta. Du-te unde ai venit, trebuie să vorbesc cu soția mea. A răcnit Alexandru, împinând-o ușor și închizând ușa. Dar tu nu ai venit după mine, a spus ea cu ironie. Se străduia să se mențină, dar era evident că se străduia din greu. Alexandru a scos din buzunar câteva bancnote și le-a întins amantei sale însărcinate. Comandă-ți un taxi și pleacă. Nimeni nu te va duce acasă. Ești o fată mare, te descurci. Aceasta a hârșit tare, nu a spus nimic, dar nici nu a vrut să ia banii. S-a sprijinit de mașină, încercând să arate că nu se va mișca din loc. Dragul meu soț. Liza a pus accent pe cuvântul soț și a zâmbit. Nu vă voi deranja. Mi se pare că amanta ta este categorică și nu va ieși la o discuție astăzi. S-a uitat la Xenia, care stătea cu o față nemulțumită și se străduia să se abțină să nu-și spună părerea. Și știi, Xenia, îmi pare chiar rău pentru tine. Deși în interior era un adevărat armagedon, cuvintele sunau calm. Fiecare cuvânt părea că lovește amanta ca o bici. Liza a văzut asta și s-a bucurat de momentele triumfului. Să știe că nu este o timidă, nu se va lăsa umilită. Nu mi-ar plăcea să fiu în locul tău. Draga mea, nici nu-ți poți imagina cum arăți din exterior. Tatăl copilului tău îți închide gura, te împinge, te privește ca pe o nimica toată. Ai atins plafonul, dar pentru mine este podeaua. Un bărbat care a trădat odată va repeta asta. Numai că următoarea pe lista lui vei fi tu. În asta nu mă îndoiesc. Atunci îți vei aminti cuvintele mele. Oricum, sper să simți asta pe pielea ta. Liza a zâmbit, scanând o perivală, dându-i ocazia să răspundă, poate să se reabiliteze.
Dar aceasta a doar hârșit și s-a întors demonstrativ. Fără să aștepte reacția lui Alexandru, Liza s-a întors și s-a dus spre mașina ei, simțind cum cu fiecare pas devine tot mai greu. Dumnezeule, doar să am puterea să ajung la mașina mea cu capul sus. Din spate s-au auzit pași rapizi. Alexandru a ajuns-o din urmă, a prins-o de mână, a întors-o spre el. Liza, te rog, oprește-te. Am venit doar pentru că asta. Nu a vrut să o numească pe Xenia, a făcut doar o mică pauză. A sunat de pe un telefon străin și a spus că i-a fost furat portofelul și telefonul mobil. M-a enervat deja. Ei, jur, nu sunt fericit că m-am implicat. Tot timpul are câte o problemă. Vocea lui suna stins. Alexandru vorbea repede, de parcă era frică că nu o va mai asculta din nou. Și cu pătuțul pentru copii l-a clătinat din cap și a suspinat greu. Te rog, nu mă părăsi. Știu că sună stupid, dar nu am nevoie de nimeni altcineva decât de tine. Nu voi putea fără tine și fără copilul nostru. A deschis gura, a vrut să continue, dar Liza a ridicat mâna. Du-te, Alexandru, cu scuzele tale știi unde. La amanta ta însărcinată. Dar tu ai văzut singură că ea nu înseamnă nimic pentru mine. O pot elimina ușor din viața noastră. Doar spune-mi, așa va fi. Voi plăti doar pensie alimentară. Voi cere șefului să-mi pună salariul minim. Restul sumei le voi primi în plic. Așa fac mulți. Doar spune-mi, voi face tot ce vrei. Liza și-a smuls mâna și i-a dat o palmă sonoră. Credea că a atins fundul, dar se pare că cineva a bătut la ușă de jos. Așa este. Trăiești cu o persoană, o iubești, iar apoi, într-o zi, înțelegi că a devenit străin. De la tine am nevoie doar de divorț. Dacă mai ai o picătură de conștiință, te rog, nu te mai apropia de mine. Nu mai suntem. Înțelegi? M-ai pierdut pentru totdeauna. Te urăsc. Și nu voi naște copilul tău, pentru că știu că nu voi putea să-l iubesc. El îmi va aminti mereu de tine, iar eu vreau să divorțez de tine și să te șterg pentru totdeauna din viața mea. S-a așezat în mașină și a plecat. Alexandru a privit cum soția pleacă și a înțeles că situația a scăpat de sub control. Putea, desigur, să o oprească, dar care era sensul? Liza nu voia să mai vorbească cu el. Ce să mai vorbească? Nu voia să aibă nimic în comun. Cuvintele că vrea să scape de copil pentru că nu va putea să-l iubească încă îi stăteau în cap și îi torturau sufletul. Despre ce ar fi putut vorbi? Ar fi trebuit să se gândească mai devreme când a mers să o întâlnească pe Xenia. Nu a vrut, pentru că a simțit că nimic bun nu va ieși din asta. Dar din nou s-a lăsat păcălit de lacrimile ei. Idioțenie! A fi prins cu Xenia lângă clinică nu a fost doar o neplăcere, ci o catastrofă completă. Cu cuvintele ei dureroase, Liza a lovit direct în țintă, părea că cântărea fiecare cuvânt, vorbea calm, frumos, coborându-le pe el și pe amantă mai jos decât podeaua. Era rușinos să recunoști că, la vremea respectivă, s-a lăsat păcălit de o fată care nu se ridica la nivelul soției sale. Când mașina soției a dispărut după colț, Alexandru s-a întors și a mers spre automobilul său. Văzând-o pe Xenia, s-a enervat și mai mult. Nu a avut destulă minte să plece și să nu se mai arate. Înțelegea și conștientiza totul, dar continua să-și susțină poziția și făcea ca și cum nu ar avea nicio vină. Sprijinindu-se de mașină, stătea pe locul ei și părea că nu s-a mișcat niciun centimetru. Să te urci în mașină. A văzut cum deschide ușa din față, a sărit și a închis-o cu forța. Cum a reușit să nu-i apese mâna, doar Dumnezeu știe. Se pare că Xenia avea un instinct de autoconservare bine dezvoltat. Să te așezi pe bancheta din spate, a adăugat el pentru cei care nu înțelegeau, văzându-i privirea surprinsă. Nu ai ce căuta în față. Aici poate sta doar soția mea. A deschis ușa și a aruncat-o brutal pe bancheta din spate. S-a așezat el la volan. În oglindă a văzut cum Xenia își umflă buzele și se străduiește să nu plângă. Dar lui Alexandru era indiferent. Ea era singură vinovată. Să suporte acum consecințele muncii ei. Proastă. Nu înțelegea ce spera când a decis să nască de la el. A pornit mașina. Cum a fost posibil ca în câteva luni să-și distrugă viața până la temelii? O cunoștea pe Xenia de mult. Încă înainte de a se întâlni cu soția, s-au întâlnit o vreme, dar apoi ea l-a invidiat pe prietena ei, s-au certat, apoi s-au împăcat, s-au certat din nou și,
în cele din urmă, s-au despărțit. S-au întâlnit din nou când el era deja fericit căsătorit cu Liza, au început să se sune. Uneori își trimiteau videoclipuri amuzante. Apoi ea l-a invitat pe el singur, fără soție, să sărbătorească ziua ei de naștere. Și atunci a început totul. Liza nu a observat nimic, iar el continua să o viziteze pe Xenia din când în când. Apoi s-au certat din nou. 3 luni nu au vorbit, nici nu s-au sunat. Iar când s-au întâlnit din nou, ea avea deja o burtică mică. Atunci s-a speriat. Dar nu avea unde să fugă. Au vorbit. Ea a spus că nu are nevoie de nimic de la el, va crește copilul singură. La început s-au înțeles așa. Apoi a început. Odată una, apoi alta, apoi alta. Ieși, a spus Xenia peste umăr. Ajută-mă. Din țipetele tale mi s-a făcut rău. Te comporți de parcă eu sunt vinovată că te-a văzut soția ta. Nu sunt vinovată că mi-au furat portofelul. Xenia a înghițit tare și și-a șters lacrimile. A deschis geanta ca să scoată un șervețel, dar nu a reușit. Am spus, ieși și uită de numărul meu. Și niciodată, auzi, nu mai suna. Pentru că oricum nu-ți voi răspunde și nu mă voi lăsa păcălit de trucurile tale feminine. Mă lasă rece atât tu, cât și copilul tău. Când vei naște, dă-n în judecată. Eu nu-l voi recunoaște, pentru că nu simt nimic pentru el și nici pentru tine. Și nu voi mai oferi ajutor, niciun sfat nu vei mai prinde la mine. Toate problemele le vom rezolva prin instanță. Alexandru a ieșit din mașină, a deschis ușa din spate și a început să o tragă pe Xenia. Nu-i păsa că se opunea și plângea, că trecătorii vedeau această scenă. Unii clătinau din cap, dar totuși treceau pe lângă, de parcă nu-i privea. Se simțea ca o nenorocită, un adevărat ticălos, dar în fața Xeniei nu era deloc rușine. Îi era rușine în fața Lizei. În fața ochilor îi apărea mereu fața ei și privirea rece de avertizare care îi ardea și îi răscolea sufletul. Imediat după ce se va despărți de Xenia, se va duce la soacră. Știa că soția s-a întors la părinți, nu mai avea unde să meargă. Numai că nu-și imagina ce va face și ce va spune când va ajunge acolo unde nu-i vor fi bineveniți. Spera să găsească o soluție. Pentru că nu putea permite ca soția să scape de copilul pe care deja îl iubea și pe care și-l dorea să vină pe lume. Va face totul, dar nu va permite asta. Se va va dormi pe covor lângă prag, dar va reuși să o convingă pe Liza să nu facă asta. Când Xenia a ajuns pe stradă, Alexandru s-a așezat la volan și a plecat, lăsând-o să digere ceea ce trebuia să-i spună de mult. Totul a fost suficient să se mai îngrijoreze. Acum se va întoarce acasă, va strânge lucrurile soției, doar cele necesare, le va duce la soacră și le va spune totul fără ocol. Acolo, să decidă, să-l condamne sau să-l ierte. Ajungând la casa mamei, Liza a stat mult timp în mașină. A încercat de câteva ori să o sune pe Maria Constantinovna, dar aceasta nu răspundea. A trimis doar un mesaj scurt pe WhatsApp. Nu pot răspunde acum, te sun înapoi în o oră. Măcar ceva. Răbdarea și abilitatea de a aștepta calm îi lipseau. Timpul trecea încet. Se părea că secundarul s-a oprit pentru o vreme. În capul ei se derula din nou conversația neplăcută cu soțul și amanta lui. Pe de o parte, simțea o urcare incredibilă și încredere în forțele ei. Amintindu-și cum Alexandru a umilit-o pe Xenia, a conturat clar viața lor viitoare, unde nu o aștepta nimic bun. Dar, pe de altă parte, acest lucru nu îmbunătățea starea de spirit. Văzând-o pe mama întorcându-se de la muncă, Liza a ieșit din mașină. Salut! Salut! Ai așteptat mult? Încercând să zâmbească, s-a uitat atent la fața fiicei sale. A așteptat aproximativ 20 de minute, poate 30. Nu a urmărit timpul. A încercat și ea să zâmbească, dar zâmbetul a ieșit cumva nenatural și forțat. Și cum ar fi putut să se bucure, când sufletul ei era plin de durere? Chiar dacă se făcea că este puternică în fața tuturor, nervii ei erau întinși ca niște frânghii. Când au ajuns acasă, Liza a mers la baie, s-a spălat și abia a apucat să îmbrace hainele de acasă ale mamei, când telefonul a sunat. Alo, Maria Constantinovna. Ea a arătat mamei cu un gest să tacă. Mâine la 9? Mulțumesc. Voi fi acolo. Nu mă răzgândesc. Nu sperați. Văzând cum mama a deschis gura să pună o întrebare,
A pus din nou degetul pe buze. Da, vreau să fie totul sub supravegherea medicului. Da, doar în spital. Cine știe ce se poate întâmpla? Este sănătatea mea. Până mâine, Maria Constantinovna. Mulțumesc. Liza a închis telefonul și a suspinat ușurată. A întors privirea către mama ei. Văzându-i fața îngrijorată, a zâmbit. Era și ea speriată, dar nu voia să-și arate slăbiciunea. Oricum, totul era decis și nu se va răzgândi. În sfârșit, mâine acest coșmar se va termina. Mai întâi se va elibera de sarcina nedorită, apoi de soțul infidel. Să se ducă dracului. Nu apucase să pronunțe aceste cuvinte, când cineva a sunat la ușă. Liza s-a uitat la mama ei, care doar a ridicat din umeri, surprinsă. S-a uitat prin vizor, s-a întors către Liza. A venit soțul tău, a spus cu voce joasă și s-a îndepărtat de ușă. Deschide-mi sa. Anastasia Igorevna. Deschide. S-a auzit vocea lui Alexandru de după ușă. Știu că ești acasă. Liza a deschis ușa, dar nu se grăbea să-l lase pe infidel în apartament. Ce să discute? Totul era deja clar. Se uita la el ca la un loc gol. Pot să intru. Nu s-a mișcat din ușă. A încercat să închidă ușa, dar Alexandru a pus piciorul între ușă și prag. Alexandru, ce vrei? Liza, am adus câteva lucruri. Puțin. Pentru început. Ale tale. Iată. Pot să intru. Nu ai voie să ridici lucruri grele. Voi pune doar lângă prag și plec. Voi fi ca un câine. Te voi păzi și voi dormi chiar pe acest covor. Până când Liza nu l-a lăsat să termine. Da, destul. M-am săturat. I-a smuls din mâini geanta și a aruncat-o pe jos. Dacă crezi că mă poți înduioșa, nu spera. Cu acțiunile tale doar mă vei enerva și mai mult. Du-te acasă. Dă-mi câteva zile să mă gândesc. Când mă voi simți puțin mai bine, te voi suna eu. Ne vom întâlni apoi și vom vorbi despre tot. Acum nu sunt în stare de dialog. Totul. Du-te. Nu mă enerva. Dacă faci cum îți cer, promit că mă voi gândi la întreruperea sarcinii. Fără să clipească, a mințit. Dar dacă nu pleci acum, nu mă asum responsabilitatea. Alexandru a ridicat mâinile în sus și și-a scos piciorul. Totul, am înțeles. Te cred. Liza a trântit ușa și a închis-o cu zăvorul. S-a sprijinit cu spatele de ușă, încercând să-și liniștească pulsul frenetic. A stat așa câteva secunde. A suspinat ușurată abia când a auzit cum Alexandru a intrat în lift. Împreună cu mama ei s-a dus la fereastră. A așteptat să-l vadă urcând în mașină. Alexandru nu se grăbea să plece. Fuma, apoi vorbea mult la telefon cu cineva. Liza deja se gândea că nu va pleca și, așa cum promisese, va rămâne să o supravegheze lângă intrare. Vroia deja să-l sune, dar Alexandru parcă i-a citit gândurile. A pornit mașina, s-a uitat mult timp la feroneria ei, iar apoi, clipește farurile, totuși a plecat. Abia când mașina lui a dispărut din vedere, Liza s-a îndepărtat de fereastră. Dimineața, Maria Constantinovna a dus-o pe Liza la clinică. I-au dat să semneze consimțământuri informate și voluntare. După aceea, asistenta i-a adus 3 pastile și un pahar cu apă. Fără să se gândească, le-a luat și le-a înghițit cu apă, s-a întins pe pat, și-a pus mâna pe burtă și a închis ochii. Asta e tot. O lacrimă neinvitată i-a alunecat pe obraz. Liza zăcea în salon când telefonul ei a sunat. Alo! Era o colegă de muncă. Cu Natalia stăteau în același birou. Adesea luau prânzul împreună, uneori își împărtășeau ideile. Se certau pe unele subiecte, dar niciodată nu se supărau. Întotdeauna găseau un compromis. Adesea se protejau una pe cealaltă în fața șefului. Liza, te pot felicita? Cu ce? Natalia nu a spus de ce a luat concediu. Nimeni, în afară de șef, nu știa nimic. Chiar nu voia să se gândească la șef. Cu ce? Cu ce? Credeai că nu știi. Serghei Petrovici a primit azi o miustrare de la șef și a scris o cerere de demisie. A crezut că îl vor ruga să rămână, dar Macar l-a semnat. Petrovici, când a văzut semnătura, aproape ca leșinat, a alergat la resurse umane, apoi din nou la șef, dar, se pare, nu a obținut nimic.
A strâns lucrurile și nu a spus nimănui nimic, nici măcar la revedere. A ieșit din birou. Trebuie să fie, a mormăit Liza. Și eu ce-am de-a face cu asta? Ce ai de-a face? Șeful te-a numit pe locul lui. Natalia. Glumești? Ce înseamnă pe mine? Nimeni nu m-a sunat și nu m-a întrebat nimic, a spus Liza cu neîncredere. Eu sunt cel mai tânăr angajat din departament. Lucrez de doar 1 an și jumătate. Ce fel de șef de departament sunt eu? Ei bine, nu știu exact, dar se spune că ordinul de numire este deja la resurse umane. Rămâne doar să-l semnez. Lizei s-a părut pentru o clipă că în vocea colegei s-au auzit note de invidie și gelozie. Adevărul este că nu era sigură, dar după ce Natalia s-a despărțit sec și a închis apelul, a avut un sentiment inexplicabil că aceasta nu a spus totul. Punând telefonul deoparte, Liza s-a întins pe pat și a închis ochii. S-a gândit la soțul ei. Alexandru se comporta foarte ciudat. Nu a sunat, nu a scris. Dimineața, când a ieșit din casă, era 100% sigură că el stătea la intrare. Dar, spre surprinderea ei, mașina lui Alexandru nu era. Un astfel de comportament nu era deloc caracteristic pentru el. Acum era deja aproape seară, iar de la el nu era niciun semn. Liza a luat din nou telefonul. Voia să verifice toate apelurile primite, când a sunat telefonul. Văzând numărul soacrei, la început nu a vrut să răspundă, dar apoi s-a răzgândit. Alo, bună seara, Svelana Sergivna. Bună seara. Liza, știi unde este acum soțul tău? Vocea ei era neobișnuit de aspră. Nu au avut niciodată o dragoste reciprocă cu soacra, dar aceasta nu își permitea să vorbească cu ea într-un astfel de ton. Nu știu. I-a venit să adauge că nici nu vrea să știe, dar nu a vrut să fie nepoliticoasă. Până la urmă, era o femeie mai în vârstă, iar Liza nu era obișnuită să fie nepoliticoasă cu cei mai mari. Deci foarte des apăreau momente în care voia să se certe cu ea. Alexandru este la poliție. Vocea de la telefon a sunat atât de îngrijorată, încât Liza nu a înțeles imediat sensul spuselor. Și abia când soacra, fără să aștepte cuvinte de compasiune, a început să o pună la curent cu situația, a început să înțeleagă. Nu mă așteptam ca Xenia să fie atât de lipsită de rușine. Și-a șters nasul, continuând Svelana Sergivna. Am făcut atât de multe lucruri bune pentru ea, iar cu ce mi-a răsplătit? A scris o plângere împotriva lui Alexandru, că el a bătut-o. Ce mincinoasă! Sunt mai mult decât sigură că el nu a atins-o cu un deget. Ce lipsă de rușine! În telefon s-a făcut liniște. Liza, trebuie să facem ceva. Să angajăm un avocat. Și urgent. De ce taci? Îți este indiferent? Vocea era surprinsă și aspră. Ai fost cunoscută cu amanta soțului meu? Răspunsul era evident, dar era atât de înfricoșător încât voia să strige și să plângă de supărare. Bine, soțul m-a trădat. Aici s-a împăcat cu acest gând și s-a resemnat. Dar soacra? Ea știa tot și a încurajat asta. Dar cum? Crezi că eu ar fi trebuit să acționez? A spus soacra cu supărare în voce. Xenia o cunoșteam de mult. Ea și Alexandru se întâlneau încă înainte de tine. I-am spus să nu se grăbească să se căsătorească, dar fiul meu nu a vrut să mă asculte. Totul s-a întâmplat așa cum am prezis. Cu Xenia ne-am întâlnit întâmplător pe stradă. Ea avea deja burtă. M-am bucurat. Am crezut că s-a căsătorit, dar s-a dovedit că... Liza, ești o viitoare mamă. Gândește-te cum ar fi trebuit să acționez? Să fac că nu știu nimic. Să mă fac că nu mă privesc. Ce vrei de la mine? Am nevoie de bani pentru avocat. Serviciile unui avocat bun costă mult. Liza a simțit cum lacrimile au început să o sufoce. Această femeie a devenit complet obraznică, a uitat toate regulile bunului simț, s-a comportat de parcă nu s-ar fi întâmplat nimic grav și avea tot dreptul să spună tot ce îi trecea prin cap. Scormonește-ți prin propriile tale economii. Nu am bani. Mâinile îi tremurau. Liza, despre ce economii vorbești? I-am dat toate economiile mele lui Xenia. Am regretat-o pe această nenorocită. Am vrut să nu economisească. Am cumpărat tot ce era necesar pentru nepot. Iar ea, uite, cu ce mi-a răsplătit. Dacă fiul ar afla despre asta, probabil m-ar omor. Liza, draga mea, ajută-mă.
Iar pe această nenorocită nu o voi lăsa să mai pătrundă în casa mea. Liza a zâmbit, a dat din cap. Ce mincinoasă nenorocită! Nu e de mirare că a crescut un trădător la fel de mincinos. Ziua de azi a fost prea lungă și plină. Iar ce o aștepta în față, numai Dumnezeu știe. Dar Liza știa cu siguranță că nu va avea milă de nimeni. Să se descurce singuri. La revedere, Svelana Sergivna, și te rog să nu mai vii niciodată la mine cu astfel de cereri. Eu și fiul tău ne divorțăm. Acum sunt în clinică. Am făcut avort. Dacă până în acest moment mai aveam vreo îndoială, după conversația noastră am înțeles că am procedat corect. Când vei vorbi cu fiul tău, poți să-i transmiți că nu ne mai leagă nimic. Mă voi bucura dacă Xenia îl va băga la zdup. Să stea acolo și să se gândească la comportamentul său. Îi va fi de folos. După aceea, Liza a închis apelul și a blocat numărul de telefon al soacrei, iar apoi și numărul soțului. Alexandru se uita la ușa închisă, pe care soția s-a otrântise în fața lui cu câteva secunde în urmă, și nu știa deloc ce să facă în continuare. Totul îl enerva. Și faptul că Liza nu voia să-l asculte, și faptul că Xenia, în loc să stea deoparte și să nu se bage în seamă, s-a activat atât de mult. Ce femeie prostească! La ce se mai așteaptă? Atât de mult dorea să sune din nou, să aștepte până când soția va deschide, dar nu a vrut să complice și mai mult situația deja dificilă. A mai stat puțin, simțind că Liza stă și ea în spatele ușii. O clipă i s-a părut că a auzit un suspin ușor și încă unul. A ținut respirația, a ascultat, dar, se pare, i s-a părut. A chemat liftul, a coborât, s-a urcat în mașină. În ciuda faptului că promisese soției că îi va da câteva zile să se gândească, să se liniștească, să ia o decizie corectă, nu voia să meargă acasă. Planificase să petreacă toată noaptea sub feroneria ei. Să vadă Liza că pentru ea este gata să facă orice. A pornit mașina, a scos o țigară din pachet, gândindu-se la ce va face în mașină toată noaptea. Nu se aștepta ca Liza să-i facă milă și să coboare, poate chiar să discute, nu se baza pe asta. Soția lui avea caracter. Dacă își pune ceva în cap, încearcă să o convingi. Va rămâne pe poziții, chiar dacă va urla ca un lup. A realizat asta și ieri, când Liza a aflat despre aventura lui cu Xenia. Nu a stat pe gânduri. A plecat de acasă, iar niciun argument nu a putut-o convinge să se întoarcă. Telefonul lui Xenia a vibrat. Alexandru nu a răspuns. Apoi a primit un mesaj. Ai făcut totul ca să nu mai fim eu și fiul. La revedere. La început a zâmbit. Apoi a recitit mesajul. A apărut un sentiment de neliniște. A sunat înapoi, pentru orice eventualitate. Nimeni nu a răspuns. Încă o dată. În telefon erau tonuri lungi. Apoi, această nebună a închis telefonul. Ce naiba! A înțeles de mult că o minte proastă nu-i va da pace picioarelor ei. Aruncând telefonul deoparte, Alexandru s-a uitat la feronerie. Cortina s-a mișcat ușor. Nu avea nicio îndoială că soția împreună cu soacra îl supravegheau. Cât de mult s-a săturat de toate acestea. Se simțea nu ca un bărbat adult, ci ca un copil pedepsit și pus în colț. Iar Xenia, ca întotdeauna, apărea în cel mai nepotrivit moment și îi distrugea toate planurile. Alexandru a pornit mașina, s-a uitat din nou la feronerie, a clipește farurile, a ieșit din parcare. Planificase să se întoarcă în o oră, dar planurile lui nu aveau să se îndeplinească. S-a oprit lângă o veche clădire cu mai multe etaje, pentru orice eventualitate a sunat din nou la Xenia, sperând că va răspunde. Dar nu. Când a ajuns la ușa apartamentului, a simțit că din nou calcă pe aceleași greble. A vrut să se întoarcă și să plece, dar mâna lui s-a întins singură spre sonerie. A venit. Deschizând ușa, a spus scurt, lăsându-le să intre în apartament. Alexandru a pășit înăuntru în tăcere, a închis ușa, s-a uitat în jur și a rămas șocat. Pe jos erau cioburi de vase sparte. Părul lui Xenia era zbârlit, din buza ei spartă curgea sânge. Ce naiba! Pe podea erau împrăștiate fotografii. Ce s-a întâmplat aici? M-ai bătut, a răspuns Xenia cu un zâmbet neascuns. Ignorând fața lui surprinsă, s-a lăsat pe canapea și și-a aruncat demonstrativ piciorul peste picior. Niciun lucru mai inteligent nu ai putut să găsești. Nu a vrut să treacă, s-a sprijinit cu umărul de ușă și, încrucișându-și brațele pe piept,
s-a abținut cu greu să nu râdă. În acel moment, soneria de la ușa de intrare a sunat. Aștepți pe cineva? Ce deștept ești! Credeai că poți să mă umilești în fața Lizei tale și să mă calci în picioare? Nu, dragule, vei plăti pentru tot. Va fi o lecție pentru viitor. Vei ști că nu poți să fugi de o femeie, mai ales de una însărcinată. Vei plăti pentru tot. La ușă a sunat din nou, apoi au bătut. Deschideți! Poliția! S-a auzit o voce hotărâtă și severă de dincolo de ușă. Alexandru a vrut să o apuce pe Xenia de gât, dar în loc de asta a deschis ușa. În apartament au intrat 3 polițiști. Așa, înțeleg. Doamnă, puteți vorbi? A întrebat un polițist pe Xenia, iar altul, pentru orice eventualitate, s-a așezat lângă Alexandru. Al 3-lea a intrat direct în sufragerie și a fluierat tare. Doamne, Xenia a început să plângă. Acest om m-a bătut. Vă rog, ajutați-mă. Vedeți singuri în ce a transformat apartamentul. Dar cel mai mult mă îngrijorez pentru copil. El este cu adevărat periculos. Alexandru a ascultat-o în tăcere, apoi nu a mai putut. A pășit înainte și a apucat-o pe Xenia de păr. Ce vorbești? Nebună! Nenorocită! Nu te-am atins cu un deget. Nu a apucat să spună nimic altceva în apărarea sa. A fost prins de poliție. I-au pus cătușe la încheietură. Totul este clar cu tine, Odelo de casă. Vei sta în celulă până la clarificarea circumstanțelor. Acolo vom vedea. Polițistul s-a uitat la Xenia, care părea mulțumită, apoi și-a îndreptat privirea către Alexandru. Roagă-te să nu te bage Xenia la zdup pentru mult și bine. Svelana Sergivna a sunat din nou la Liza, dar în telefon erau tonuri scurte. Dumnezeu a trimis-o pe noră. Nu ai dori asta nici dușmanului. Buzele ei s-au umflat. Se vede că soțul a înșelat-o. Dar că soțul a fost dus la poliție, ei nu-i păsa. Ce nenorocită este! De câte ori i-am spus fiului că îi va arăta? Așa cum am prezis. Fiul are deja destule probleme, iar această nenorocită a decis să-l distrugă complet. Și-a făcut avort. Realizând că de la Liza nu va prin compasiune, Svelana și-a călcat pe mândrie și a sunat din nou la Xenia. În ultimele 24 de ore a vorbit cu ea de mai multe ori. La început a înjurat-o, a avertizat-o să retragă plângerea, apoi a implorat-o, cerându-i cu lacrimi să aibă milă de fiul ei, apelând la conștiința ei. Dar Xenia nu-i păsa. A repetat același lucru. Ești singurul vinovat. Ar fi trebuit să te gândești mai devreme, când m-ai umilit în fața soției tale. Trebuie să răspunzi pentru faptele tale. Nu sunt o fată de bătaie. Xenia, încă o dată bună ziua, a spus ea bâlând și a închis ochii. Nu voia să se umilească, dar pentru fiul ei era dispusă să facă orice. Svelana Sergivna, am făcut deja o examinare medicală, am și martori. Xenia suna încrezătoare. Dacă suni ca să mă înduioșezi, nu va funcționa. Xenia, spune-mi ce trebuie să fac ca să retragi plângerea. A spus calm, deci numai Dumnezeu știe ce i-a costat asta. Bani, Svelana Sergivna, mulți bani. Te îngrijorezi pentru fiul tău, iar eu sunt și eu o viitoare mamă și mă îngrijorez pentru fiul meu, care, în afară de mine, nu-i pasă nimănui. Credeți că nu mă doare? Fiul meu nu s-a născut încă, iar tatăl, fără să clipească, s-a dens de el. Și toate acestea pentru a-i face pe plac soției sale. Este corect. Credeți? În timp ce Svelana se gândea ce să răspundă, Xenia a continuat. Sau credeți că v-ați răscumpărat de mine cu acele câteva monede pe care mi le-ați dat pentru scutece și pătuți? Nu, Svelana Sergivna, această sumă de rizorie nu este suficientă. Este nimic în comparație cu ceea ce vă datorează fiul vostru. M-a făcut de rușine, a vorbit cu mine în fața soției ca și cum nu aș fi mama copilului său, ci mizeria lipită de talpa lui. Acest lucru nu pot să iert. Cât? Te întreb din nou. Cât vrei? Am spus că mult, exact cât valorează vila voastră. Trebuie să fie. Știi chiar că am o vilă? Și cât valorează? Svelana Sergivna a încercat să înțeleagă ce se întâmplă, iar în minte i-a trecut gândul să o jignească și să o trimită pe Xenia la naiba, dar a trebuit să se calmeze. Nu merită să agraveze și așa relațiile tensionate. Era supărată pe fiul ei. O femeie supărată este capabilă de multe,
și mai bine să se înțeleagă cu ea pe calea amiabilă. Xenia deja începea să se răzbune, iar dacă nu o oprește la timp, e înfricoșător să te gândești până unde poate ajunge obsesia ei. Da, știu cât valorează vila voastră. A tușit de câteva ori, de parcă aștepta ca Svetlana să vorbească din nou, dar, neavând răbdare, a continuat singură. Vila în sine nu mă interesează. Nu vreau să mă ocup cu pământul. Dar am un cumpărător. Mama unei cunoștințe de ale mele vrea să cumpere vila. Mi se pare că îi va plăcea. Sper la asta. Ei bine, dacă nu-i va plăcea, o voi pune la vânzare. Înțeleg, a șoptit Svetlana, frecându-și cu palma partea stângă a pieptului. Își amintea cum a întâlnit-o pe Xenia pe stradă. Era atât de distrusă, încât Svetlana nu a observat cum a început să simtă simpatie și o oarecare milă pentru ea. Înțelegea că acționează greșit, dar totuși continua să o sprijine atât moral, cât și financiar. Știi că fiul meu nu este vinovat de nimic. Poliția va clarifica situația și Alexandru va fi eliberat. Voi angaja un avocat. Nu mă face să râd, Svetlana Sergievna. Știți foarte bine că până angajați un avocat, până poliția se va ocupa de tot, va trece mult timp. Și în celulă se poate întâmpla orice. Acolo sunt niște nenorociți care stau, așa că nu-i doresc fiului tău. Din cauza unei vile ești dispusă să neglijezi sănătatea propriului fiu? Credeți că este un schimb echivalent? Sau vrei să-ți păstrezi proprietatea pentru copilul pe care îl va naște soția lui Alexandru? Liza este însărcinată. Acest copil va fi iubit și așteptat, nu ca al meu. Nu-i așa. Tonul lui Xenia era disprețuitor. Era clar că era supărată și geloasă. Pe de o parte, o înțelegea, dar pe de altă parte, nimeni nu o obliga să se bage în familia altcuiva. Svetlana a deschis gura să-i spună lui Xenia că Liza s-a eliberat de copil, dar în minte s-a declanșat un comutator. Fie că era din cauza oboselii sau a stresului, dar nu voia să revină la acest subiect. Sunt de acord. Ești de acord să-mi dăruiești vila? Da, de ce te miri? Fac asta nu doar pentru fiul meu, ci și pentru nepotul meu. Dar trebuie să-mi promiți că vei retrage plângerea. Svetlana a strâns telefonul în mâini atât de tare încât carcasa a crăpat. Înțelegea că Xenia o îndoaie foarte abil. Nu-i plăcea deloc. Nu voia să se lase manipulată. Dar se consola că astfel își va răscumpăra vina pentru faptul că nepotul va crește fără tată. Copiii nu trebuie să plătească pentru faptele părinților. Plângerea o voi retrage doar după ce ne întâlnim și finalizăm tranzacția. A spus Xenia cu neîncredere, de parcă se temea că Svetlana nu-i va crede și se va răzgândi. Dar fără trucuri. Bine? Dacă te gândești să mă păcălești. Bine, bine. La ce oră ne întâlnim? Pot să nu te îngrijorez, nu te voi păcăli. Dacă am spus că îți voi scrie vila, înseamnă că o voi face. Să ne întâlnim în 2 ore. Avocatul va pregăti contractul de vânzare, o chitanță pe care va trebui să o semnezi că ai primit banii de la mine. Și imediat ce tranzacția se va finaliza, voi merge la poliție și voi retrage plângerea. Xenia încerca să vorbească calm, dar tremurul trădător îi dezvăluia tensiunea acumulată. Bine, ne întâlnim în 2 ore. Pregătește documentele. Le voi semna. După ce a închis apelul, Svetlana a înghițit un nod în gât. Speră cu tărie că totul se va termina curând și că fiul ei va fi în sfârșit acasă, iar restul nu mai conta. Exact în 2 ore, Svetlana a intrat în clădire. Ochii i-au căutat imediat pe Xenia. Ce mai faci? A întrebat cu un zâmbet. Sper că nu ai uitat să aduci documentele. Hai, a venit rândul nostru. După ce a semnat tot ce era necesar, Svetlana a ieșit prima din clădire. A așteptat-o pe Xenia, care s-a oprit din nou și a început să pună întrebări. Acum pe Svetlana o interesa un singur lucru, legat de fiul ei. Tot restul era neimportant. Sper că acum te duci la poliție. Să retragi plângerea? De îndată ce Xenia a ieșit pe ușă, Svetlana s-a uitat la ea cu insistență, de parcă se temea că, atinându-și scopul, fata nu se va opri aici. Desigur. Xenia a scos telefonul, a sunat un taxi. Poliakov. La ieșire. A auzit numele său. Alexandru s-a ridicat. Nu se simțea vinovat, dar știa cazuri în care oamenii erau arestați pe nedrept și stăteau ani de zile, iar apoi se dovedea că erau nevinovați. Ce nenorocită este! S-a răzbunat cum se cuvine.
Nu se gândea că este capabilă de așa ceva, dar nu-i pasă, va fi o lecție pentru el pe viață. Dacă va reuși să se elibereze și să-și dovedească nevinovăția, nu va mai cădea niciodată în capcanele ei. Polițistul l-a condus la etajul 2. Când a intrat în birou, l-a văzut imediat pe Xenia. Ea stătea pe masă și vorbea cu un polițist. Cum l-a văzut, s-a apropiat imediat și și-a pus mâinile pe burtă. Al doilea tânăr în uniformă civilă a ridicat privirea de la computer și l-a privit cu un interes evident. Apoi a întors privirea către Xenia. Poliakov Alexandru Mihailovici? Da. Intrați. Luați loc. Polițistul a luat un pix, a semnat pe o foaie și a întins-o lui Alexandru. Acesta este permisul dumneavoastră. Puteți fi liber. Spuneți-i mulțumesc Xeniei Anatolievnei. Ea a luat cererea. Și amintiți-vă, dacă ridicați din nou mâna asupra ei, nu veți mai scăpa. Alexandru a luat permisul, s-a uitat la Xenia. Îmbrățișându-și burtica cu mâinile, ea îl privea ca pe un dușman. Alexandru a zâmbit. Unde este dragostea despre care vorbea ea în fiecare zi? Acum îi se părea că nu doar că nu-l iubea, ci chiar îl ura. Au ieșit împreună pe stradă. Xenia a scos telefonul, a chemat un taxi. Hai, te duc acasă la Svelana Sergivna. Te așteaptă și se îngrijorează. Pe fața ei se plimba un zâmbet ciudat, de parcă în cuvintele ei era un sens ascuns. Cu tine. S-a zâmbit el. Cu tine nu mai merg nicăieri. E destul. Deja sunt oameni mari. Du-te unde vrei. Uită-te de mine. Eu pentru tine am murit. Mulțumesc pentru grijă, dar mă voi descurca singur. Cum vrei. Xenia a ridicat din numeri, s-a urcat în taxi, a făcut cu mâna și a plecat. Cum mașina a dispărut din vedere, Alexandru a scos telefonul și a sunat-o pe Liza. În telefon erau tonuri scurte. A sunat din nou. Din nou ocupat. Ce naiba? Liza l-a blocat? Dar de ce? Mama, salut! Chemând un taxi, Alexandru a vrut mai întâi să meargă la casa Xeniei și să-și ia mașina, care a rămas parcată lângă casa ei, dar apoi s-a răzgândit și a mers la mama. Nu voia să se întoarcă în apartamentul său gol. Fiecare lucru îi aducea aminte de soție, păstra atingerea și mirosurile ei. Salut! Fiule! Ce mai faci? M-am îngrijorat. M-am gândit că Xenia mă va înșela și nu va lua cererea. Deci, eu trebuie să-ți mulțumesc? Credeam că și-a revenit la conștiință. Da, și tu spui asta. Cine te-ar mai vrea, în afară de mama? Ai două femei, dar niciuna nu-ți folosește la nimic. Una te-a băgat după gratii, iar cealaltă, Svelana, a tăcut. Nu voia să pronunțe numele Nurorii. În acel moment, o ura pe Liza mai mult decât pe Xenia. Încă era neplăcut să-și amintească cum Nora i-a vorbit urât și a fost obraznică. Cealaltă? Mamă, a spus A. Vorbește. B. Tu, Liza, ai spus unde am fost tot acest timp? Mama a dat din cap în tăcere, și-a strâns buzele și s-a întors. I-a căzut o piatră de pe inimă. Dacă Liza știa că a fost plecat din motive întemeiate, înseamnă că nu a făcut nimic rău. Acum se va spăla, va mânca ceva și va merge la soție, îi va povesti despre aventurile sale. Liza ta este la spital. A făcut avort, așa că nu te grăbi nicăieri. Nu te iubește. Fii bărbat, trimite-o la naiba, semnează cererea de divorț. Nu te mai vrea și tu nu ești de folos. Dacă ai ști ce ți-a spus. Dacă ar fi să aleg între ele, în locul tău, eu aș alege pe Xenia. Chiar dacă e o ticăloasă, poartă copilul tău în pântece, nepoata mea. E de înțeles, are hormoni care o chinuiesc. Dar asta? Alexandru a dat din cap. Nu era de acord cu îndoielile mamei. Nu se va divorța niciodată de soție și nici măcar sub amenințarea unei arme nu va semna acea nenorocită cerere de divorț. Dacă Liza a procedat așa, înseamnă că a avut tot dreptul. E, desigur, supărător. Ar fi fost o mamă minunată. Poate că ar fi răsfățat prea mult fiul sau fiica, dar nu contează. Vor mai avea copii. În asta nu se îndoia deloc. Nu te băga în treaba ta, mamă. Dacă aflu că te întâlnești cu Xenia pe la spate, să te gândești la tine. Nu mai încearcă să mă asculți. Vei afla de ce sunt capabil. Niciun ajutor.
Nu va mai primi nimic de la noi. A decis să nască pentru ea, steagul în mână, și să nu-i pronunț numele în prezența mea. A fost întrerupt de plânsul mamei. Svelana Sergivna și-a acoperit fața cu mâinile și plângea încet. Alexandru voia deja să-și ceară scuze pentru lipsa sa de autocontrol emoțional, dar nu a apucat. Mama și-a dat jos mâinile, și-a șters lacrimile și a spus cu voce joasă: "Fiule, doar nu te supăra. Nu mai avem cabană. Astăzi am trecut-o pe numele Xeniai. Ce ai făcut?" Alexandru s-a uitat la mamă cu neîncredere și, pentru orice eventualitate, a întrebat din nou. Nu-i venea să creadă că ar fi putut face așa ceva. Ai trecut cabana pe numele Xeniai? A apucat telefonul, a verificat rapid mesajele primite, apoi l-a băgat repede în buzunar. S-a uitat din nou la mamă. Svelana s-a lăsat în fotoliu, obosită, își freca templele, de parcă încerca să-și adune gândurile. Oricum, este proprietatea ta. Fă ce vrei, doar când ea îți va sta pe gât, nu-mi cere protecție. Și sunt sigur că nu se va opri aici. Apetitul vine mâncând. Alexandru a intrat în cameră, a deschis dulapul, a luat haine curate, a intrat în baie, trântind ușa. După aproximativ 10 minute a ieșit, s-a îmbrăcat și a mers în hol. Pleci deja? Nici măcar nu mănânci? Apetitul a dispărut. Poți să nu mă aștepți astăzi. Voi dormi acasă. Svelana s-a pus în fața ușii și a blocat trecerea. Nu se considera vinovată. Era mamă și știa mai bine. Te superi pe mine. Ce ar fi trebuit să fac, în opinia ta? Am cerut ajutor de la nora mea preferată. M-a trimis politicos la naiba. Am cerut-o pe Xenia să ia cererea. Și ea a cerut daune morale. Da, pentru ca să te elibereze, eram gata să vând nu doar cabana, ci și rinichiul meu. Mama a suspinat greu și s-a abținut cu greu să nu plângă. E ușor să vorbești când toate neplăcerile sunt în urmă. Dar când te confrunți cu ele față în față, te pierzi și nu știi cum să procedezi mai bine. Nu vrei să te adresezi instanței? A întrebat el, deja mai calm. Nu, nu vreau. Am făcut asta nu doar pentru tine, ci și pentru nepoțel. Hai să închidem acest subiect și să nu ne mai întoarcem la el. Să ne împăcăm cu faptul că nu mai avem cabană. Și, dacă sunt sinceră, m-a săturat. Svelana a suspinat din nou și, dându-i o mângâiere pe umăr, a încercat să zâmbească. Bine, cum vrei, dacă nu, atunci nu. Acum lasă-mă să trec. Alexandru a scos telefonul și a arătat mesajul despre faptul că în curte l-așteaptă un taxi. Cum taximetristul a dat semnalul, a întors în curte, Alexandru a observat imediat lângă mașina sa pe Xenia. Ceasul nu aduce ușurare. A adus-o pe Alexei, necurată. Și se simte nemuritoare, nu se teme de nimeni. În locul ei, ar fi mai bine să nu-i cadă în ochi, dar ea se bagă în față. Sprijinindu-se de capotă, stătea și vorbea cu o femeie în vârstă. Plătind șoferului, Alexandru a ieșit. A aruncat o privire cu ochii săi întunecați de furie. Ai venit repede. Nu te așteptam atât de devreme. Ei bine, bine, Xenia, te-am înțeles. Am sunat-o deja pe Mașa. A spus că astăzi nu are timp, dar mâine va cere să plece mai devreme de la muncă. Vom veni să te luăm și vom merge să vedem cabana. Dacă totul îți va plăcea, atunci vom vorbi despre fiu. Femeia a dat din cap, a șters praful invizibil de pe umăr și, făcându-i cu mâna lui Xenia, a mers spre casa vecină. După câțiva pași, s-a întors, a zâmbit din nou. Cu un gest i-a arătat lui Xenia să aștepte un apel de la ea. A accelerat pasul și a dispărut din vedere. Ce? Nu ai primit încă documentele, dar deja încerci să vinzi bunurile pe care le-ai luat de la mama mea. Nu ți este rușine? Sau când s-au împărțit conștiințele, ai stat la coadă pentru obraznicie? Ridicând capota mașinii, Alexandru a închis-o din nou. A ocolit mașina, s-a așezat la volan, a pornit motorul. Era inutil să-i cer lui Xenia să-și folosească conștiința. Nu a avut niciodată așa ceva. Alexandru a înțeles asta în ziua în care l-au dus la poliție. Nu te mai juca. Trebuie să fii responsabil pentru faptele tale. Ai rănit o femeie însărcinată. Ai primit ce meriți. Data viitoare, înainte de amărăni, te vei gândi. Dacă nu are nimeni să mă apere, trebuie să mă descurc singur.
Ea și-a ridicat bărbia, de parcă aștepta o observație sarcastică, dar Alexandru nici măcar nu s-a uitat în direcția ei. Noroc! A aruncat el neglijent și a ieșit din parcare. Liza a coborât în hol la primul etaj. Se săturase să stea în pat. A cumpărat o sticlă de apă minerală de la unul dintre chioșcuri. S-a apropiat de altul și privirea i-a căzut pe o tavă cu prăjituri. Liza a scos cardul. Deodată, un glas de bărbat s-a auzit lângă urechea ei. Bună ziua! Liza! Liza s-a întors. Văzându-le pe Makar Leonidovici, a încercat să se controleze. Bună ziua! Makar a luat de la vânzător o prăjitură, a cerut să-i pună în pachet încă 2. A plătit pentru ele și le-a întins Lizei. Poftă bună! Trebuie să-ți aduni forțele. Refuzul era incomod, așa că Liza a luat pachetul. Mulțumesc! Obrazul ei s-a înroșit de rușine. Pe limbă îi stătea întrebarea despre destinația ei, dar a decis să înceapă de la distanță. Te-ai îmbolnăvit și tu? A încercat să se comporte liber, astfel încât șeful să nu-i observe neliniștea. Nu, fuh. Am venit la tată. El este aici în cardiologie. S-au așezat împreună pe scaunele libere. Ce mai faci? Liza nu a apucat să răspundă. Soțul s-a așezat pe scaunul de lângă. Nu am înțeles. Cine este acesta? Alexandru s-a fixat cu privirea pe fața șefului, a mutat încet privirea gelos pe Liza, apoi pe mâna cu care Makar i-a acoperise palma Lizei. Dă-te la o parte de pe mâinile soției mele! A strigat el în toată holul. Oamenii au început să se întoarcă. Tot timpul aruncau privirea asupra lor. Unii zâmbeau, alții dădeau din cap. Acum îmi este clar de ce te-ai despărțit de copilul meu. Alexandru aproape că trecuse pe lângă micile magazine din hol, dar apoi s-a oprit brusc. Se grăbea atât de mult încât nu s-a gândit să cumpere fructe pentru soție. Și, din păcate, lângă chioșcul cu fructe stătea o bătrână. La început a decis să cumpere câteva portocale, apoi s-a răzgândit, apoi a cerut să cântărească câteva piersici, apoi iar nu i-a plăcut ceva. Abia reușind să se abțină să nu explodeze din nou, Alexandru și-a strâns dinții și a întors capul. Privirea ei s-a oprit asupra unei perechi drăguțe. Un băiat și o fată stăteau în colțul cel mai îndepărtat. El îi spunea ceva, ochii fetei erau închiși, zâmbea ușor. Doamne, dar aceasta este Liza. Soția lui stătea în hol cu un alt bărbat. Se comportau ca 2 porumbei. Nu am înțeles. Cine este acesta? Explică-mi, dragă, cu cine te îmbrățișezi pe aici? Liza s-a așezat pe scaun, s-a panicat pentru o clipă, apoi și-a îndreptat umerii și l-a privit curajos în ochi. Alexandru a văzut în ei un răspuns, dar voia să-l audă din prima sursă. De aceea nu voia să ierte. Nu pentru că s-ar fi supărat sau s-ar fi enervat. Ea și-a găsit înlocuitor. Cum nu s-a gândit mai devreme la asta? Din cauza unui bărbat străin, soția era gata să renunțe la toți anii vieții lor de familie și s-a debarasat de copil fără să se gândească. Nu mai țipa ca un nebun. A răspuns soția rece și s-a întors către tânăr. Makar Leonidovici, vă rog, scuzați-le pe soțul meu. Mă bucur foarte mult să vă văd. Makar nici măcar nu s-a mișcat. Makar i-a întins mâna lui Alexandru. Văzând că acesta nu are de gând să-i răspundă salutului, a zâmbit și a retras mâna. Tatăl meu este în cardiologie. Am venit să-l vizitez. L-am văzut pe soția dumneavoastră. Lucrez împreună cu Liza. Sper că sunteți mulțumit de răspunsul meu și nu o veți mai acuza de ceva ce nu este vina ei. Înghițind un ghem de furie, Alexandru a zâmbit strâmb. A aruncat o privire aspră. I-a trecut prin minte chiar să-și ceară scuze, poate, pentru comportamentul său, dar, amintindu-și cum se țineau de mâini, s-a răzgândit brusc. Nu va permite să fie făcut de râs. Liza, trebuie să vorbim. Preferabil fără martori. Fălcile lui s-au strâns hotărât. Makar nici măcar nu s-a mișcat. Makar Leonidovici, mulțumesc pentru prăjitură. După o tăcere, Liza s-a întors către șef. Makar a înțeles imediat totul, a făcut un pas în lateral și a adăugat în liniște. La revedere, Liza, însănătoșește-te și întoarce-te la muncă. A scos din buzunar o țigară electronică, a răsucit-o în mână, de parcă se gândea dacă să plece sau să rămână. Dar apoi s-a întors cu o oarecare neîncredere și, fără grabă, a ieșit.
Te-ai decis să te desparți de mine din cauza lui? În cuvintele lui nu mai era reproș, ci doar o constatare a faptului, ceea ce făcea totul și mai greu. În cap nu avea nicio idee normală, în afară de cele enervante și neplăcute. Soția lui se uita la altul și așa, încât nu mai era nicio îndoială. Îi plăcea, iar el îi plăcea și ei. Că între ei era o scânteie, nu era nicio îndoială. Poate că nu fusese încă apropiere. Liza era căsătorită. Poate de aceea se grăbea să pună ștampila de divorț în pașaport. Nu arunca vina de la o cap de bolnav pe un cap sănătos. În familia noastră, trădătorul e unul singur, și acesta ești tu. Mai ai întrebări? Nu îndrăzni să vorbești așa cu mine. Eu sunt încă soțul tău. Mă acuzi, dar tu te îmbrățișezi cu un bărbat pe la colțuri. Ce? Ai decis să te răzbuni așa? Sau de mult îți pui coarne? Soț, ce soț ești pentru mine? Ți-am spus deja că nu voi trăi cu tine. Trăiește cu cea care este gata să-ți nască copii, dar eu nu vreau asta. De aceea m-am debarasat de copilul tău. A întors încet capul și l-a privit cu ură. Alexandru s-a ridicat să o lovească. Liza a închis ochii strâns, dar el nu a lovit-o și-a lăsat mâna jos și și-a strâns buzele într-o linie subțire. Mă urăști? Dar nu se vede. Visez doar la un singur lucru, să dispari pentru totdeauna din câmpul meu vizual. Vrei divorț? Liza a dat din cap. Îți va fi divorț. Alexandru s-a întors și, fără să se despartă, a plecat repede spre ieșire. A trântit ușa mașinii cu furie, s-a prăbușit pe scaun. Nu știa ce să facă mai departe. A lovit cu pumnul volanul, a pornit motorul și a plecat. S-a oprit lângă cel mai apropiat bar. A vrut să atenueze puțin durerea din ceartă. În fața ochilor îi stătea încă fața ei arogantă. A intrat în bar, a comandat o sticlă de vodcă. În curând, la o masă alăturată s-a așezat o companie de bărbați. Cineva l-a invitat să se alăture mesei lor. Alexandru a refuzat. Nu voia să-și petreacă seara singur, dar nici să-și verse sufletul în fața străinilor nu era corect. Telefonul a vibrat. Mama suna, dar Alexandru nu a răspuns. Să se îngrijoreze puțin, îi va face bine. Data viitoare, înainte de a face ceva, va gândi de 10 ori. Dimineața s-a trezit cu dureri de cap. Soarele strălucea puternic. Ridicându-și capul de pe pernă, l-a văzut pe Xenia. Zâmbindu-i, în mâna dreaptă ținea o pastilă, iar în stânga un pahar cu apă. Văzându-i fața surprinsă, a pus paharul pe noptieră și, îmbrățișându-și burtica cu mâinile, a spus cu bâlâândețe. Ei bine, fiule, să-l ridicăm pe tăticul. E destul să stea. E timpul să mergem la muncă să câștigăm bani, ca tu să nu duci lipsă de nimic. Capul îi dădea în clocot, dar a avut suficient timp să înțeleagă situația și să realizeze că se află acasă la Xenia. A fost udat de o găleată cu apă rece. Ce naiba? Ce face aici? Se jurase că nu va mai apărea aici. Văzându-i fața mulțumită a Xeniai, s-a strâmbat. S-a uitat cu precauție în jur. Toate lucrurile erau la locul lor. Nu era nimic spart și nu se vedeau urme de luptă. Poate că de data aceasta va scăpa și nu-l vor lua din nou la poliție. Cât e ceasul? Cuvintele răsunau ca un ecou și păreau să lovească cu ciocanul în cap. Cât a băut ieri? Își amintea bine că a golit o sticlă, apoi a mai comandat încă una. Și atât. Nu-și mai amintea nimic. 7 dimineața. Ridică-te, Sonia. Trebuie să fii la muncă în o oră. Ieri ai vorbit cu șeful, i-ai cerut încă o zi liberă, iar el ți-a refuzat și te-a avertizat că, dacă întârzi măcar un minut astăzi, te va da afară. Așa că hai, ridică-te. Acum fac cafea. Un tată șomer nu ne trebuie nici mie, nici fiului. Sprijinindu-se cu umărul de perete și cu brațele încrucișate pe piept, Xenia zâmbea și îl privea cu un interes evident, dând din cap dezaprobator. Despre ce vorbești? Strângându-și voința în pumni, Alexandru s-a ridicat din pat, a mers încet la duș. Ce? Nu-ți amintești nimic. Spune-mi că nu-ți amintești cum ai vorbit ieri cu Liza, iar apoi l-ai sunat pe Serghei, cerându-i să grăbească divorțul vostru. Alexandru s-a oprit brusc. Nu asta. Chiar dacă era beat, nu putea să facă așa ceva. Xenia a hârșit, a dat din ochi și,
Fără să-i acorde atenție feței lui surprinse, a început să se foiască pe la bucătărie. Cum aș fi sunat-o pe Liza, dacă ea mi-a blocat numărul? Neauzind răspuns, a stins lumina din baie și s-a îndreptat spre Xenia. Ai sunat de pe telefonul meu. I-ai spus că în sfârșit ai făcut alegerea ta. Fiul tău trebuie să crească într-o familie completă, iar Lizei i-ai dorit fericire cu colegul ei de muncă. Alexandru a deschis gura, iar ea. Apoi te-a mulțumit că ai înțeles totul perfect. A spus că a întâlnit bărbatul visurilor ei, dar nu știa cum să-ți spună despre asta. S-a bucurat când a avut ocazia, ți-a dorit fericire și a închis. Apoi ai început să-i scrii mesaje toată seara, o jigneai cu cele mai urâte cuvinte, te-ai liniștit doar atunci când și numărul meu l-a blocat. Apoi ți-ai amintit că fata lui Serghei lucrează la oficiul stării civile. L-ai sunat și ai cerut să grăbească divorțul. Sper că asta e tot? Te mulțumește. Nu. E suficient. Nu l-a întrebat pe Xenia cum a ajuns la ea. Oricum nu va auzi adevărul. Dar își inventează lucruri care nu s-au întâmplat. Ridicând sprâncenele cu uimire, ea a rămas câteva secunde nemișcată, de parcă aștepta să-l mai întrebe ceva. Dar Alexandru a făcut pe cineva care nu mai este interesat de nimic. S-a întors, a intrat în baie, trântind ușa. Vrei cafea? L-a întrebat ea când el a intrat deja îmbrăcat în bucătărie. Nu, mulțumesc, nu am timp. A apucat cheile de la mașină, care zăceau neglijent pe masa din bucătărie, și a ieșit din apartament. La muncă, Alexandru a ajuns cu 5 minute înainte de începerea zilei de lucru. Exact la 9, șeful a intrat în birou. Poliakov, vino la mine în 10 minute și adu raportul de vânzări pentru luna trecută. Și deschide fereastra. În ultima vreme, în biroul tău a început să miroasă alcool. Șeful a făcut o față strâmbă și a ieșit din birou. Exact după 10 minute, Alexandru a bătut la ușa șefului. Intră! Înainte de a spune ceva, șeful și-a strâns buzele într-o linie subțire și l-a privit nemulțumit. Alexandru a răspuns mai întâi la toate întrebările care îl interesau pe șef legate de muncă. Apoi a început să vorbească despre amanta sa și despre soția care a decis să se răzbune și a făcut avort. Despre cabana pe care mama a trecut-o pe numele amantei. Dar tu, Poliakov, ai un harem, a clătinat din cap șeful. Bine, du-te să lucrezi, dar te avertizez, la muncă vorbești doar despre muncă, iar cu femeile tale ocupă-te în timpul liber. Ai înțeles? Data viitoare, când te îmbăți, nu mă suna și nu-mi cere liber. Mulțumesc, Nicolae Efimovici, te-am auzit. Alexandru a suspinat ușurat. A luat raportul de pe birou, a mulțumit din nou șefului pentru încredere și a ieșit din birou. Ziua de lucru de astăzi a fost nesfârșită pentru el. După discuția cu șeful, Alexandru a început să sorteze documentele. În ciuda durerii de cap, a încercat să se încarce cu muncă, astfel încât să nu mai aibă timp să se gândească la lucruri rele. După muncă, nu voia să se întoarcă în apartamentul său gol. Ca să se mai destindă puțin, a mers la sala de sport. Era puțină lume. 15 minute a alergat pe banda de alergare. Când a întors capul, l-a văzut pe Macari. Pe acesta nu l-aștepta deloc. Macari stătea lângă bară și vorbea cu antrenorul despre ceva cu multă pasiune. Fără să se gândească o clipă, Alexandru s-a îndreptat spre ei. Văzându-le, Macari a făcut o înghițitură de apă. Iar când Alexandru s-a apropiat, a pus întrebarea. De ce te uiți așa la mine? În cap i-a apărut imediat imaginea cum o ținea tandru de mână pe Liza, apoi cuvintele lui Xenia despre faptul că soția s-a îndrăgostit de altcineva, dar nu știa cum să-i spună. Că Macari era acel bărbat. Nu mai era nicio îndoială. Nu mi-am amintit să te întreb permisiunea să mă uit cum și la cine. Am vrut doar să vorbesc și să explic omului ce este bine și ce este rău, dar nu m-am putut abține. În ultima vreme s-au adunat atât de multe lucruri. A ridicat mâna și i-a dat un pumn în față. Macari a reușit să se ferească puțin și pumnul a trecut pe lângă, atinându-i ușor fața. Macari a scuipat sânge din buzele sparte. Băieți, asta nu este un club de luptă. Haideți să încercăm să rezolvăm problema pe cale pașnică. Dacă nu reușim, atunci părăsiți sala. La noi sunt interzise luptele. Antrenorul s-a interpus între ei. Totul, comandant, nu va fi luptă. Puteți lucra liniștiți. Macari a pus degetul pe buze,
A ridicat mâinile în sus și s-a adresat lui Alexandru. Dacă până în acest moment aveam îndoieli, acum am înțeles. Îmi place, Liza, nu ți-o voi da. Asta a fost deja prea mult. Macar îl provoca intenționat și părea că se bucură de asta. Ce ai spus? Împinând antrenorul la o parte, Alexandru s-a aruncat din nou asupra lui. Dar de data aceasta lui Macari nu i-a reușit să se ferească, iar pumnul a lovit în ochi. Ce ticălos! A strigat Macari și s-a aruncat asupra lui Alexandru. I-a dat un pumn puternic în rinichi. Destul! M-au săturat. S-au găsit curajoșii care i-au despărțit în direcții diferite. Dacă te mai văd lângă Liza, să te gândești la tine, a spus Alexandru. Știa că nu depinde de el. Ea va decide, dar totuși voia ca ultimul cuvânt să rămână la el. Mai bine lasă-o în pace pe soția ta și continuă să o răsfeți pe cea care îți va naște în curând. A zâmbit, a întors privirea către antrenor, care se uita la ei și vorbea la telefon cu cineva. A făcut un gest cu mâna și a mers spre vestiar. Alexandru a rămas în sală, dar imediat ce antrenorul a încheiat apelul, s-a dus la el și a cerut să plece și să nu se facă de rușine cu fața lui umflată. Alexandru spera să-l întâlnească din nou pe Macar în vestiar și să continue discuția începută, dar acesta nu mai era. A verificat dușul, toaleta, camera de depozitare, nu era nicăieri. S-a dus la oglindă, s-a uitat din toate unghiurile la fața lui umflată. Da, o adevărată capodoperă. Nu se așteptau, dar ei au apărut. Buza era tăiată, sub ochiul drept avea un vânăt. Despre rinichi nu voia să se gândească deloc. La fiecare respirație, durerea se simțea în lateral sau în zona lombară. Ce să mai zici? Au avut o sesiune bună de antrenament. Un singur lucru îl consola. Și lui Macar i-a fost bine. La ieșire, s-a uitat din nou în jur, dar, neavându-le pe Macar, s-a urcat în mașină și a plecat la spital la Liza Poliacova. Administratorul s-a uitat la ecranul monitorului. Liza, a spus Alexandru. Astăzi a fost externată. Cum a fost externată? Nu se poate. Tânărul Poliacov a fost externat astăzi, la ora 4. Ajungând la casa soacrei, Alexandru s-a privit și s-a îngrozit. Era greu de recunoscut. A vrut să se întoarcă și să nu se întâlnească cu soția astăzi, dar după ce a spus ieri tot felul de prostii, trebuia să se scuze, să pună totul pe seama alcoolului, să recunoască că a greșit, să retracteze toate cuvintele jignitoare. Cine te-a făcut așa? Liza a deschis ochii mari. Văzându-le pe Alexandru prin vizor, nu voia să deschidă. După conversația de ieri, nu putea să-l vadă deloc. Imaginea soțului ei, purtând doar boxeri, umbâlând fără rușine prin apartamentul Xeniei și sunând de pe telefonul ei, îi stătea în fața ochilor. S-a găsit un astfel de om. Adevărat, și lui a fost greu. Îl vei vedea pe noul tău prieten. Nu-l vei recunoaște. Am venit să-ți cer iertare pentru comportamentul meu, Liza, și ieri nu am știut ce vorbeam. Te-ai bătut cu Macar Leonidovici? A întrerupt-o, fără să-i permită să termine. Ce fel de om ești? Tot ce atingi, distrugi. Ți-am spus de mai multe ori, nu trebuie să te bagi în viața mea. Dar tu nu te poți abține. M-ai săturat. Liza și-a mușcat buza. Ar fi fost mai bine să rămână la spital. Ar fi avertizat doctorul să nu lase pe nimeni la ea. Ochii nu m-ar fi văzut și inima nu m-ar fi durut. Dar nu, a decis să se trateze acasă. Nu avea liniște de la Alexandru nicăieri. A vrut să-l rănească pe soț, dar a ajuns să-și compromită șeful. Îți pasă de el? Dar faptul că Macar mi-a distrus rinichii, nu-ți pasă, nu? Ai pe Xenia, așa că las-o pe ea să se îngrijoreze pentru tine. Pleacă! Alexandru! Trebuie să sun urgent. Nu s-a opus. De îndată ce a trecut pragul, Liza a trântit ușa, a luat telefonul în mână și a sunat șeful. Macar Leonidovici, iartă-mă, sunt vinovată în fața ta. Poate pot să te ajut cu ceva? Scrie adresa. Bine, dictați. Vasilenko, 4, apartament 132. Am notat? Da, aceasta este adresa mea. Vino, te invit la o întâlnire prietenească. Avem despre ce vorbi. Și-a încheiat apelul. Ce? Ce întâlnire prietenească? Crede că dacă face un gest cu degetul, eu voi cădea la picioarele lui? Sau poate șeful vrea să-mi spună că s-a grăbit cu promovarea?
Cum nu s-a gândit mai devreme la asta? De ce are nevoie de un angajat care își creează singur probleme și apoi le aruncă pe alții fără acordul lor? Liza s-a uitat la foaia smulsă din caiet. Vasilenko. 4. Șeful locuia aproape. Drumul dura 20-30 de minute, nu mai mult. Putea, desigur, să refuze, să trimită un mesaj, să se plângă de o stare proastă, dar curiozitatea feminină a câștigat. Liza a început să se pregătească. La început a vrut să poarte o rochie nouă, dar apoi și-a amintit că a rămas în apartamentul soțului. A deschis dulapul. Alegerea era limitată. A scos o pereche de blugi, un pulover și Adidas. Și-a prins părul în coadă. S-a uitat în oglindă și s-a speriat de reflecția ei. Nu din cauza aspectului. O îngrijora puțin cum era îmbrăcată. Dar privirea ei era pierdută, stinsă și detașată. Pe drum, s-a oprit la o farmacie. Farmacistul i-a recomandat să cumpere un unguent pentru vânătăi, peroxid de hidrogen și un analgezic. Ieșind din farmacie, a intrat într-un supermarket. A cumpărat un tort mic și o conservă de cafea. Ce coșmar! Văzându-le pe șef, Liza a vrut să dispară. Unul dintre ochi era aproape umflat, buzele erau umflate, iar sub celălalt ochi se afla o mică vânătăi. Makar a încercat să zâmbească, s-a îndepărtat de ușă, invitând-o în apartament. Makar Leonidovici, iartă-mă! Ca să mă lase soțul în pace, i-am spus că m-am îndrăgostit de altcineva, iar el a decis că ești tu. Dacă aș fi știut ce va urma. Liza a dat din cap și a întins pachetul. Acesta este pentru tine. Ca o scuză. Makar a ridicat sprâncenele cu uimire și a privit în pachet. Ce surpriză! Cu cadouri la întâlnire. A încercat din nou să zâmbească. Dar ai fost la spital. Poate ai o contuzie. A trecut cu degetul arătător pe lângă ochiul umflat, s-a uitat la buzele umflate. S-au întâlnit privirile cu șeful și imediat și-a retras mâna și a întors privirea. Nu te îngrijora pentru mine. Totul se va vindeca, ca la câini. Mai bine explică-mi, ai vrut să-l pedepsești pe soț sau chiar vrei să te desparți de el? Văzându-i privirea surprinsă, a continuat cu seriozitate. Nu m-am bătut de 100 de ani, dar sunt gata să mă lupt cu soțul tău necredincios. Makar Leonidovici, credeam că vom vorbi despre numirea mea în funcția de șef al departamentului. Dacă am înțeles bine, după ce te-ai bătut cu soțul, te-ai răzgândit să mă pui în locul lui Serghei Petrovici? Dacă aș fi fost în locul tău, aș fi procedat exact la fel. Mulțumesc că nu m-ai dat afară. A încercat să schimbe subiectul. După ce Alexandru i-a văzut pe ei doi la spital, a început să-și prindă gândurile că se gândește prea des la el. De unde ai luat ideea că m-am răzgândit? Dimpotrivă, m-am convins că am procedat corect. În plus, sunt pur și simplu sigur că ai un mare potențial și vei fi un lider excelent. Ai caracter, ceea ce contează mult. Și când am auzit de la soțul tău că îi placi, am înțeles că și tu nu ești indiferentă față de mine. Așa că de ce să nu încercăm să fim împreună? Dacă tot trebuie să primesc o bătaie, măcar să fie pentru un motiv. Liza și-a prins o șuviță de păr în spatele urechii. S-a ridicat, a pus ceainicul pe foc. A scos o farfurie și a pus tortul pe ea. Makar a deschis dulapul și a scos ceștile. Dar Liza l-a așezat pe canapea. Stai, cred că ai o contuzie. Nu, sunt sigură că trebuie să mergi la doctor. Hai să chemăm ambulanța și mă voi liniști doar când va veni doctorul și te va examina. Obiecțiile nu sunt acceptate. Nu știa de unde avea atâta curaj și hotărâre. A scos telefonul din geantă, s-a dus la fereastră. A sunat la ambulanță. Tocmai voia să apese pe butonul de apel, când a simțit mâinile șefului pe ea. Liza a încetat să mai respire, iar degetul ei a rămas suspendat, fără să apese pe butonul verde. Șeful s-a lipit de spatele ei cu tot corpul, apoi a întors-o spre el. Makar Leonidovici, ce faci? A închis gura lui cu mâna și a respirat adânc. Nu am nevoie de mai multe probleme. Ar fi suficient să încep o aventură cu șeful. Și când îi voi deveni plictisitoare, voi rămâne fără loc de muncă. Liza, iartă-mă. Makar a îndepărtat mâinile de pe talie și s-a retras. Hai să bem ceai. În acel moment, cineva a sunat la ușă. Șeful a mers să deschidă, iar Liza s-a așezat pe masă, punându-și mâinile pe genunchi. Sper că sunt oaspeți care să dezvăluie atmosfera tensionată.
Aș putea să mă despărțesc rapid și să plec acasă. După câteva minute, șeful a intrat în bucătărie cu un coș de flori. În mintea Lizei a trecut gândul că șeful nu a încetat să o surprindă și să o lase fără cuvinte, făcând-o într-un mod atât de natural. Și cel mai important, îi plăcea. Liza, acestea sunt pentru tine. Makar Leonidovici, este atât de neașteptat. Mulțumesc. Dar de ce? Pentru că vreau să-mi zâmbești acum. Nu putea să-și ia ochii de la coșul cu flori. A încercat să-și amintească când a fost ultima dată când soțul ei i-a dăruit flori fără un motiv, dar nu a reușit. A întors privirea spre șef, a zâmbit, dar la câteva secunde zâmbetul a dispărut. Makar Leonidovici, mulțumesc pentru flori, dar cred că te grăbești. În primul rând, nu m-am divorțat încă. În al doilea rând, sunt foarte obosită și nu intenționez să încep nicio aventură în viitorul apropiat. Și în al treilea rând, îmi pare rău pentru timpul tău. Nu am avut ocazia să comunicăm cu adevărat, iar tu ai deja probleme din cauza mea. Să ne limităm la o întâlnire de afaceri și să nu o transformăm într-una personală. A spus tot ce a gândit. Dar eu cred că ești ipocrită, pentru că simt că acum ai nevoie de sprijinul meu mai mult ca niciodată. Liza și-a plecat capul. Vocea interioară striga că el avea dreptate. Voia să se relaxeze și să se sprijine pe o umăr solid, să nu se mai gândească la nimic, dar nu. Odată a crezut în soțul ei și ce a ieșit. A doua oară nu va mai călca pe aceleași greble. Mulțumesc pentru flori. Adevărat, îmi face plăcere. Dar nu am nevoie de sprijin. Vreau să mă descurc singură. Ești sigură de asta? A oftat greu. Liza s-a uitat la el. Tânăr, frumos, bogat. De ce are nevoie de ea? Nu mai i-a zgândărit sufletul și i-a semănat îndoieli. Absolut. În acel moment, a sunat ușa. Liza s-a uitat din nou surprinsă la Makar, iar el a ridicat din umeri, uimit. A mers să deschidă. În hol s-au auzit zgomote, țipete, ceva a căzut, iar apoi s-a auzit un țipăt ascuțit de femeie. O fată a intrat în bucătărie, iar Makar a intrat după ea. S-a sprijinit cu umărul de ușa și a încrucișat brațele pe piept și a spus cu un zâmbet. Ce vrei? Nu strica întâlnirea noastră prietenească. De când ne-am despărțit, ai pierdut dreptul de a intra în apartamentul meu și de a-ți revendica drepturile. Fata și-a ridicat cu încredere bărbia, s-a uitat mai întâi cu un zâmbet strâmb la Liza, apoi a întors privirea spre flori. A făcut un sunet și a strâns buzele într-o linie subțire. L-a privit pe Makar cu dispreț. O altă proastă. Cândva am fost și eu așa. Asta e din cauza ei că ți-a umflat fața? Mi s-a raportat deja că te-ai bătut din cauza unei fuste în sala de sport. Am venit să mă uit. Și ce ai găsit la ea? Nici față, nici piele. Ce fel de șefă de departament poate fi? Makar Leonidovici, cred că ar trebui să plec. Liza s-a îndreptat spre hol, dar Makar i-a blocat calea. S-a uitat cu o privire neplăcută la fosta soție, sugerând că a venit la momentul nepotrivit, dar Cristina nu-i păsa. A deschis fereastra, a aruncat coșul cu flori și l-a pus la aerisit. Makar a prins-o de umeri și a tras-o spre ieșire. Nu plec nicăieri. Să plece fata ta. Lasă-mă, am spus. În timp ce se împingeau unul pe altul, Liza a deschis ușa și a ieșit în hol. A trântit ușa, fără să aștepte liftul, a sărit pe scări și a alergat în jos. S-a liniștit abia când s-a așezat în mașină și a blocat ușile. Și-a acoperit fața cu mâinile. A stat câteva minute, încercând să-și calmeze tremurul din mâini. Apoi a pornit motorul și a plecat. Telefonul a vibrat. A venit un mesaj. Numărul era necunoscut. A aruncat o privire la avatar și a recunoscut fața Cristinei. Nu-mi pune la încercare nervii. Scrie o cerere de demisie. Oricum nu vei lucra pentru Makar. S-a auzit o bătaie în ușa de intrare. Makar s-a întors. Liza nu mai era în apartament. Naiba, a ieșit prost. Deși Liza a fost deșteaptă, a fost și înțeleaptă. Nu a vrut să privească la haosul pe care l-a provocat Cristina. A plecat pur și simplu, fără să se despartă. La început a vrut să o ajungă din urmă, a deschis ușa, dar apoi s-a răzgândit. Ce i-ar spune? Ar începe să se justifice, să-și ceară scuze pentru comportamentul fostei sale. Cu ea,
Acest truc nu va funcționa. Dar în scurtul timp în care a observat-o și a început să se intereseze, a înțeles că Liza știa ce valorează. Știa perfect de ce este capabilă și nu se va lăsa îndoită nici pentru o funcție. O va trimite înapoi să se ocupe de Cristina, se va urca în mașină și va pleca. Ei bine, hai, aleargă după ea. Cristina a făcut o față strâmbă. Ce stai? Aleargă! A bătut cu degetul pe frunte, de parcă și-ar fi amintit cel mai important lucru. Am înțeles de ce nu ai alergat după ea. Protejatul tău nu este în formă acum. Nu va putea să-ți mulțumească din nou pentru generozitatea ta. A făcut avort. Se pare că nu știa exact de la cine, de la soț sau de la tine. Dacă ar fi știut sigur că este de la tine, cu siguranță nu s-ar fi despărțit. Nu ai pus-o degeaba șefă de departament. Și din aspect, nu ai spune că gusturile ei în pat sunt atât de variate. Ar fi trebuit să-i schimbi măcar coafura, căci altfel. Macar a întrerupt-o. Pleacă! Hai repede de aici, înainte să te arunc afară. S-a întors spre ea, a privit-o cu un ochi nemulțumit și, pentru a fi convingător, a arătat cu mâna spre ieșire. Cristina a zâmbit strâmb. Ce? Chiar te deranjează? Crezi că nu mă doare că fiecare al doilea de la tine de la muncă discută despre romanul cu această șoaptă cenușie? Acum îmi este clar de ce l-ai dat afară pe Serghei Petrovici. Ce să mai zic? Asta nu este clar doar pentru mine. Din cauza emoției și a furiei, respira greu. Cred că ți-am spus deja să încetezi să aduni bârfe și să mă lași în pace. Te avertizez pentru ultima dată. Macar a făcut o pauză, a privit-o cu dispreț de sus până jos. Cristina și-a strâns buzele și și-a ridicat bărbia. Ochii ei străluceau de furie. Ei bine, continuă. Poate te vei căsători cu ea? Sau, după divorțul de mine, ai decis să nu mai încerci soarta și să menții relații cu fetele fără obligații? Și știi, Macar s-a gândit. Mi-ai dat o idee bună. O să mă căsătoresc cu Liza. De ce nu? E o fată bună, muncitoare. Îmi place. Nu va umbla prin cluburi de noapte, așa cum făceai tu. Sunt sigur că este și o gospodină bună. Ce are nevoie un bărbat? Un spate de încredere, încredere și sprijin. Serios? Cristina a deschis ochii mari. S-a uitat la el de parcă deja se gândea la o nouă răutate. A făcut câțiva pași spre ușă, apoi s-a întors brusc. Nu se va căsători cu tine și nu va lucra pentru tine. Vei vedea. A deschis gura să continue, dar pe platformă a ieșit vecina. A zâmbit. A salutat pe toată lumea. Cristina a dat din cap, a întors privirea spre Macar, a hârșuit din nas și, fără să aștepte liftul, a început să coboare. Alexandru a coborât, s-a urcat în mașină, a ridicat brusc capul, s-a uitat la feroneria soacrei, a scos o țigară și a fumat. Știa că soția îi scapă, dar nu știa cum să o oprească și cum să o oprească. A scos telefonul, a deschis galeria. Îi plăcea să o fotografieze pe Liza, îi plăceau în special fotografiile amuzante. A răsfoit, a examinat fiecare fotografie cu atenție. Se uita cu dor la fața ei, de parcă se despărțea și voia să-și amintească mai bine trăsăturile dragi inimii. Nu știa cât a stat așa, dar oboseala și-a spus cuvântul. Trebuia să se întoarcă acasă. Alexandru a pornit mașina. Din intrare a ieșit Liza, fără să se uite la el, s-a urcat în mașina ei și a plecat. Așa comunicau acum. Nici bună și nici la revedere. Nimic. Nu aud. Nu văd nimic. Ignor complet. Unde? Nu era greu de ghicit. Nu a oprit-o nici măcar faptul că el, ca un câine credincios, a stat o oră sub feroneria. A trecut pe lângă el și a făcut ca și cum nu s-ar cunoaște. Putea să se felicite. A dat-o în bară. Alexandru a pus telefonul în buzunar. După ce s-a gândit puțin, a scos telefonul și a sunat-o pe Xenia. Alo, a auzit vocea mamei, s-a mirat, s-a uitat la ecran. Nu s-a înșelat. Numărul era al Xeniei. Fiule, de ce taci? Eu și Xenia mergem la spital. A început travaliul. Nu știu dacă ajungem. A început mama să vorbească repede la telefon. M-a sunat. Am venit. În fundal se auzeau țipetele Xeniei. Mama, în ce spital mergeți? A strigat la telefon și a simțit cum un fior a trecut prin corp,
iar o picătură rece de transpirație a coborât pe coloana vertebrală. Naiba, e prea devreme pentru ea să nască. Ce a gândit? Doar să fie totul bine cu copilul. Neauzind răspunsul, a strigat din nou, de parcă s-ar fi speriat de propria voce. Mama, mă auzi? Spune-i lui Xenia că vin acum, să nu se îngrijoreze, totul va fi bine. Transmite-i. În telefon s-a auzit din nou un țipăt ascuțit, apoi vocea doctorului. Probabil că nu ajungem. A început. S-au auzit tonuri scurte. Alexandru a sunat din nou, dar nimeni nu a răspuns. Se uita la ecran și nu știa ce să facă, până când i-a venit ideea să sune mama. Cu mâna tremurând a compus numărul ei, dar din nou nimeni nu a răspuns. Ce se întâmplă acolo? A lovit volanul cu toată puterea. Ultimele zile, Alexandru nu a înțeles deloc cum va trăi mai departe. Iar Xenia a încercat să nu se gândească deloc. Era o fată mare, dacă a decis să nască fără să ceară permisiunea. Înseamnă că trebuie să răspundă pentru faptele ei. Fie că ceilalți îl consideră un nemernic terminat, dar el a vrut întotdeauna să aibă un copil doar de la soția lui legitimată și nu a ascuns niciodată asta de Xenia. Din faptul că ea a decis să-l pună într-o situație proastă, a făcut doar rău, nu doar lui, ci și ei. De ce a sunat-o din nou? De mult s-a decis că nu mai au drum împreună. Dacă va da în judecată, va dovedi paternitatea, va plăti pensia alimentară. Asta e tot. Gândurile i-au fost întrerupte de un apel. Da, mama, ce se întâmplă acolo? E totul bine cu copilul? Această întrebare îl interesa cel mai mult pe Alexandru. Nu-i ajungeau problemele. Nu-i mai trebuia încă una, livrată pe o farfurie. Nu, să se nască un copil sănătos, fără nicio deviație. Fiule, stau pe marginea drumului. M-au dat afară din mașină, pe mine și pe șoferul ambulanței. Xenia a început să nască. Ce se întâmplă? Nu știu, mama a șuierat. Ne lipseau doar 10-15 minute pentru a ajunge la spital. Unde sunteți? Întreabă-l pe șofer care este adresa. Vin imediat. Da, mulțumesc. Am înțeles. Vin repede, a mulțumit bărbatul și a pornit pe strada indicată. L-a văzut pe mama de la distanță, chiar înainte de a ajunge la mașină. Vorbea cu un bărbat în halat alb, dădea din cap și ștergea lacrimile. Văzând mașina lui, a salutat cu mâna și a început din nou să plângă. Alexandru, ai un fiu, iar eu am un nepot. Totul s-a întâmplat atât de repede, în doar 15 minute. Nu am văzut-o pe Xenia, nici pe nepot, dar am auzit că bebelușul a început să plângă imediat. Și greutatea este bună, 4 kilograme. Se spune că este un adevărat voinic. Slavă Domnului, totul va fi bine. M-am îngrijorat atât de mult. În aceste 15 minute, aproape că am pierdut cunoștința. A vorbit fără oprire. Șoferul ambulanței a pornit motorul și, cu sirena pornită, au plecat spre spital. Alexandru a scos o țigară electronică și a fumat. Mama a deschis ușa din față și s-a lăsat pe scaunul din dreapta. A închis ochii. Fiule, hai mai repede. Trebuie să ajungem urgent la spital. Acolo doctorii vor verifica din nou nepotul și pe Xenia. Vor spune exact greutatea și înălțimea. A spus ea, abia mișcându-și limba. Să plecăm. Ciudat, el, desigur, nu era doctor, dar era sigur că copiii născuți prematur au o greutate mică. 2 kilograme, nu mai mult. La colegii lui de muncă, soția a născut o fiică la 7 luni, iar greutatea a fost de 1,7 kg. Fetița nu a putut să sugă și să înghită singură la început, iar aici un voinic de 7 luni. În liniște, au ajuns la spital. Mama a citit o rugăciune pe tot parcursul drumului, s-a făcut cruce, a șuierat. De câteva ori a deschis gura să pună întrebarea care o interesa, dar, văzându-i fața gânditoare, doar a oftat și s-a întors. Bună ziua! Mama a alergat aproape la biroul de înregistrare. Sunt bunica copilului pe care Xenia Fedorova l-a născut în mașină acum aproximativ o jumătate de oră. Așteptați, până nu se știe nimic. De îndată ce avem informații, vă vom anunța. Fata s-a uitat la tânărul care stătea în rândul următor. Bine, așteptăm. Svelana Sergivna s-a așezat pe un scaun. Alexandru s-a dus la aparatul de cafea. Aproape o oră mai târziu,
Li s-a spus că mama și fiul se simt bine. Greutatea copilului este 3900, înălțimea 52 de centimetri. La scala Apgar, bebelușului i s-au dat 9 puncte. Asistenții au acționat rapid și profesionist. Nașterea a decurs bine. Doctor, spune, Alexandru a înghițit un nod în gât. Copilul este născut la termen? Desigur, a răspuns doctorul cu uimire. Un astfel de voinic nu putea fi născut prematur. Mulțumesc. Simțind cum s-a înroșit până la vârful urechilor, a mulțumit pentru răspuns. Își amintea perfect acea zi neagră din calendar, când Xenia l-a invitat la ziua ei de naștere. 21 ianuarie. În acea zi, el a înșelat-o pe soție pentru prima dată. Astăzi este 29 august. Doctorul a spus că copilul este născut la termen. Asta înseamnă că Alexandru și-a strâns pumnii, a palidit și a scrâșnit din dinți. Acest băiat nu poate fi fiul lui. Naiba! A aruncat paharul cu cafea neconsumat pe jos și s-a îndreptat rapid spre ieșire. După 10 zile, Liza s-a pregătit dimineața pentru muncă. Vacanța s-a terminat. Înainte de a ieși din casă, s-a privit în oglindă și-a pus ruj pe buze, a luat geanta în mână. În această perioadă, ea și Macar nu au vorbit deloc. El nu a sunat, iar ea nu avea de gând să o facă. Cristina nu a mai dat niciun semn. Liza a vrut să-i trimită un mesaj lui Macar, dar apoi s-a răzgândit. Relațiile lor cu Cristina nu erau foarte bune, nu voia să mai adâncească și mai mult situația. Trebuia să-și rezolve problemele. La amintirea lui Alexandru, a făcut o grimasă. Acum 2 zile a venit la ea Beat, cu un buchet uriaș, cerându-i să-l ierte. S-a dovedit că Xenia l-a mințit. A cerut o a doua șansă, dar Liza nici măcar nu a vrut să discute cu el. Bine că mama era acasă. A luat mătura în mână și l-a gonit. Liza a ieșit din apartament și a fost pe punctul de a leșina. Pe ușa de intrare era scris cu vopsea albă păcătoasă. Și gluma. Aceasta este doar începutul. A ajuns la muncă și, fără să intre în biroul ei, a mers direct în recepție. A cerut o foaie de hârtie curată, un pix. Sub privirea atentă a secretarei, a scris o cerere de demisie. Și, fără să ceară permisiunea, a deschis ușa. Așteptând un gest tăcut de aprobat al șefului, a intrat și a pus o foaie în fața lui. Bună ziua, Liza! Ce este asta? Răsfoind cererea cu privirea, Macar a ridicat sprâncenele cu uimire. Te-am așteptat, dar nu pentru a semna cererea de demisie, ci pentru a prezenta angajaților noul șef al departamentului. Nu înțeleg ce te-a apucat. Dacă te-ai supărat pe mine din cauza acelui incident, atunci Liza nu i-a dat voie să termine. Supărată? Eu sunt șocată de voi și de soția ta. Uitați-vă ce face Ecaterina voastră. Ea a întins telefonul. A arătat ușa pe care era scris cu litere mari Poțos cu H. Asta, între noi fie vorba, este ușa mea. Și până nu am fost cunoscută cu soția ta, nimeni nu mi-a scris vreodată ceva de genul acesta. Nici cu cretă, nici cu vopsea. Macar a pus telefonul deoparte. Dar dacă nu este Ecaterina, poate că soțul tău a decis să se răzbune așa? Știam că vei începe să o aperi. Atunci uită-te la asta. Ea a arătat un mesaj cu amenințări. Ce spui despre această mizerie? Ei bine, în primul rând, vreau să te corectez. Ecaterina este fosta mea soție. În al doilea rând, îți dau cuvântul meu că mă voi ocupa de asta. Cei vinovați vor fi pedepsiți. Poți să nu te îngrijorezi și să lucrezi liniștită. A rupt cererea în două și a aruncat-o în coș. Ce? Credeți că voi risca sănătatea mea pentru voi? Să umblu și să mă uit în jur? Să aștept când Ecaterina ta îmi va arunca acid în față? Nu. Mulțumesc. Ești, Macar Leonidovici, un bărbat atrăgător, înstărit, nu se discută. Sunt sigură că le plac fetele. Dar eu nu am nevoie de asta. Sănătatea mea este mai valoroasă. A concura cu fosta ta soție este o plăcere de 2 bani. Macar părea să se gândească la răspuns. A tăcut. Apoi s-a ridicat brusc și a început să umble prin birou. Liza, du-te și lucrează. Nimeni nu te va lăsa să pleci. În orice caz, trebuie să lucrezi 2 săptămâni. Îți promit că astăzi, până seara, vom afla cine a făcut asta și vinovatul va fi pedepsit. Nu voi lăsa acest lucru așa.
Și acum hai să ne calmăm. Dacă ți este frică pentru viața ta, atunci te voi însoți peste tot. Sunt gata chiar să te transfer la mine. Auzi, Liza a hârșit. A continuat. Ei bine, dacă nu vrei să te muți la mine, pot să mă mut la tine. A încercat să glumească stângaci. Asta mi-ar mai lipsi. Voi tot glumiți, Makar Leonidovici. Eu nu sunt în stare de glume. S-a ridicat brusc de pe scaun, dar el s-a apropiat și cu mâinile a apăsat-o pe spate. Calm. Am spus. Mă voi ocupa. Asta înseamnă că mă voi ocupa. Și acum vom merge în departament. Te voi prezenta angajaților noului șef. La 12 voi veni să te iau. Vom merge să luăm prânzul. Vom sărbători numirea ta și vom vorbi liniștit. Bine. Liza a suspinat greu și a dat din cap. Nu voia să se certe cu șeful. Cine știe? La angajarea într-un alt loc de muncă, unii șefi cer o caracterizare a candidatului de la locul de muncă anterior. Bine, voi lucra 2 săptămâni. Ei bine, și asta este excelent. Ziua nu a început bine încă de dimineață. De îndată ce a deschis ochii, a primit un mesaj de la Ecaterina cu "Bună dimineața". Nu a răspuns. La fel ca ieri, și alaltăieri, și cu o lună în urmă, pentru că știa că, dacă răspunde, fosta nu se va opri. A obosit de-a dreptul, mereu se încurca în picioare și provoca doar negativitate. Există astfel de oameni. Tu ești la ușă, iar ei pe fereastră. Dintr-un motiv oarecare, a decis că el ar trebui să o pună în locul șefului departamentului. Și când a aflat că a pus-o pe Liza, parcă a sărit de pe șine. Makar a venit la birou mai devreme. Așteptând-o pe Liza, se gândea că vor vorbi, o vor felicita pentru numire. A rezervat o masă la restaurant pentru seară. Nu a cerut scuze pentru comportamentul fostei. În seara aceasta intenționa să facă asta. Dar când a văzut pe ecran ce a făcut Ecaterina, nu i-a venit să creadă ochilor. Trebuia să se gândească la asta. Așa că îi va arăta repede unde este locul ei. Nu înțelege oare că pentru faptele ei va trebui să răspundă. Nu avea nicio îndoială că Ecaterina a făcut asta. Totuși, a trebuit să facă o față surprinsă. Nu voia să o supere pe Liza urgent. Urgent trebuie să o pună pe Ecaterina la punct, înainte să se gândească la ceva și mai rău. A reușit să o calmeze pe Liza, a cedat. Au convenit că va lucra cele 2 săptămâni necesare. După ce a prezentat-o, s-a îndreptat imediat spre biroul său. Alo? A sunat un prieten Nit. Salut! Makar. Nikita, trebuie să verific un telefon. O listă cu apeluri. Mesaje. Asta e pentru ieri. Bine, trimitem numărul. În o oră îți voi trimite lista. Lui Makar îi plăcea Nikita pentru că niciodată nu punea întrebări inutile, nu se băga fără rost în suflet și își făcea rapid treaba. După 1 oră și jumătate, Makar a ajuns la magazinul de îmbrăcăminte pentru bărbați, unde Ecaterina lucra ca vânzătoare șefă. A deschis ușa și a văzut imediat fața ei mulțumită ca o brad de Crăciun. Salut! Se îndrepta spre el, legănându-se. Ce este asta? I-a arătat fotografia ușii, apoi corespondența mai întâi cu executanții, cu care au negociat mult suma, apoi cu prietena Lizei, Natasha, care nu doar că a scurs informații, ci și îi dădea Ecaterinei sfaturi. De unde ai asta? De pe fața ei a dispărut zâmbetul, dar Ecaterina s-a adunat. Îmi imaginez fața protejatei tale când a văzut această inscripție. A ieșit bine. Îmi place. Dar ție. Pe tine te plânge spitalul de psihiatrie. Pregătește-te. În curând te voi închide acolo. Și nu glumesc. Mă cunoști. Și pentru început voi merge la directorul tău și îi voi spune ce angajați nedecvați are. Să decidă singur dacă are nevoie de un astfel de nebun sau nu. S-a îndreptat spre biroul directorului, dar Ecaterina l-a oprit. Makar, nu mă umili, nu o vei face, a spus ea cu voce joasă. Ei bine, hai să vedem. De ce ai crezut că nu o voi face? Ba da. Poate atunci vei înțelege că te-ai jucat prea mult. Nu trebuie. Promit că nu o voi mai deranja pe Liza pe cuvânt de onoare. Doar pleacă și nu mai face scandal. Te rog. Bine, pentru prima dată te voi ierta. Dar prietena ta te-a pus în dificultate. Natasha va fi concediată astăzi fără preaviz. Și nu o va mai lua nicio firmă normală. Mă voi ocupa personal. Și tu, dacă mai încerci odată,
Știi ce ți se va întâmpla. Problemele Natașei vor părea flori. A zâmbit și a ieșit din magazin. Așa, cu una m-am descurcat mai mult sau mai puțin. Dacă, Doamne ferește, Ecaterina nu se va răzgândi, atunci va merge direct la evaluarea psihiatrică. Numai specialiștii. Acolo specialiștii se vor ocupa rapid de ea. Iar el va ajuta. Rămâne să se ocupe de Natașa. Cine s-ar fi gândit? 3 ani de muncă fără nicio plângere. Deșteaptă. Executivă. Muncitoare. Dacă nu ar fi văzut cu ochii lui corespondența ei cu Ecaterina, nu ar fi crezut niciodată la ce este capabilă. Pe drumul spre birou, a încercat să-și repete în minte conversația care urma. Nu-i plăcea să se ocupe de fete. Dar a lăsa o bombă cu întârziere în biroul său și aștepta să explodeze nu avea sens. A intrat în centrul de afaceri, a urcat la etajul 2. A intrat în departamentul de resurse umane, a dat dispoziție să pregătească un ordin de concediere pentru Coval. S-a oprit lângă biroul Lizei, a stat câteva secunde. Mai erau 30 de minute până la prânz. A deschis ușa. Bună ziua! Ce mai faci? S-a uitat la Liza, apoi a îndreptat privirea lent spre Natașa. Fața drăguță, chipul angelic. Niciodată nu ai crede că această fată zâmbitoare te-ar putea vorbi de rău pe la spate. Bună ziua, Makar Leonidovici. Natașa s-a făcut roșie. În birou nu mai era nimeni. Makar s-a așezat pe scaun. Nu-i plăcea să facă scandaluri, dar dacă s-a ajuns aici, va trebui să-și asume responsabilitatea. Natașa, te rog să mergi la resurse umane și să semnezi cererea de concediere. Nu mai avem nevoie de serviciile tale. Uimită, Natașa și-a ridicat sprâncenele. Ochii s-au umplut de lacrimi. Era gata să plângă. Makar Leonidovici, ce se întâmplă? A intervenit Liza pentru colega ei. Natașa este un angajat bun. Dacă pleacă, cu cine voi lucra? Poate că este un angajat bun, nu contest. Dar ca om, este complet. Nu a vrut să pronunțe cuvântul. Natașa este deșteaptă. Ar trebui să-și dea seama singură. Cât de mult s-ar putea învârti o sfoară, sfârșitul va fi întotdeauna. Natașa, salutări mari de la Ecaterina. Fosta mea soție a recunoscut că tu ai încurajat-o să decoreze ușa Lizei. Văzându-i fața șocată, a zâmbit și a continuat. Ecaterina mi-a arătat chiar corespondența ta, unde îi dădeai sfaturi despre cum să facă mai bine, să decoreze ușa sau mașina. Până la urmă, ai decis să te oprești la ușa de intrare, mai puțini martori, iar zvonurile vecinii le vor răspândi repede. Natașa s-a ridicat de pe scaun, a făcut un pas înainte, dar s-a oprit brusc, și-a strâns ochii și a spus: Ce ai vrut? Credeai că voi înghiți faptul că au promovat această nepoată? A arătat cu degetul spre Liza. Am venit mult mai devreme decât ea. De câte ori nu am ajutat-o, nu i-am dat sfaturi, nu i-am explicat cum să procedeze corect, nu am împărtășit cunoștințele mele cu ea. Și ce am primit în schimb? De ce sunt eu mai rău decât ea? Pentru că nu dorm cu șeful? Nu știu să flirtez, așa că ar trebui să mă bucur și să stau pe scaun liniștită, până când nisipul de pe un loc se va scurge. Asta îmi propui, Makar Leonidovici? Dacă vrei să știi, nu este doar părerea mea, ci și a întregului colectiv. Liza a ocupat locul meu. A strigat cu furie, și-a închis fața cu mâinile și s-a așezat pe un scaun din apropiere. Și pentru a-i face rău Lizei, ai sunat fosta mea soție și ai convins-o să mă convingă să-i dau acest loc. Ai promis că o vei ajuta în tot. Liza, cu brațele încrucișate, stătea la masă și nu putea scoate niciun cuvânt. Urăsc nedreptatea, a murmurat Natașa printre dinți. Liza ar fi trebuit să refuze promovarea și să propună candidatura mea. Ar fi fost corect. Și cum nu s-a gândit la mine, așa a primit ce merita. Și ar fi primit și mai mult, dacă Ecaterina nu și-ar fi deschis gura. De la aceste cuvinte, lui Makar i s-a făcut rău. A lăsat masca de fată bună, Natașa a început să se dezvăluie ca un tank și nu se mai ferea să-și exprime tot ce s-a acumulat. Dacă până atunci, înainte de a se descoperi adevărul, reușise să-și controleze ura, acum a sărit de pe șine. Îți ieșea bine să te prefaci. Vom vedea cum vei vorbi când vei fi dat afară de aici și nu vei putea să te angajezi în nicio firmă decentă. Promit să iau această problemă sub control personal. Chiar dacă te vei angaja undeva, nu vei trece perioada de probă.
Nu încerca. Sunteți toți vinovați. Ați împărțit funcții nu pe baza meritelor personale. Natasha, cu un oftat, a privit-o cu ură pe Liza. Ești norocoasă că mama Lizei a șters vopseaua de pe ușă. Altfel nu ți-aș fi dat banii, până nu ai adus ușa în ordine împreună cu complicea ta. Și acum, Macar te-a privit cu dispreț de sus până jos. Du-te la resurse umane și semnează cererea. Și încearcă să faci în așa fel încât nici eu, nici Liza să nu te mai vedem vreodată. Și dacă, Doamne ferește, căile noastre se vor intersecta din nou, promit că îți vei petrece restul zilelor în spital cu pereți moi. Alexandru stătea în bucătărie și se uita pe fereastră. Vroia să plângă, dar nu putea. Urăsc. A lovit cu pumnul în pervaz. Trebuia să se facă de râs așa. Acum numele Ecaterinei provoca nu doar repulsie, ci și un reflex de vomă. Nu voia să audă nimic despre copii. A fost suficient. A arătat slăbiciune, a compătimit fata. S-a comportat ca un tată. Iată ce a ieșit. Dacă Liza se va despărți de el, nu se va mai căsători niciodată. Liza, dacă doar ar fi știut cât de mult regretă că a cedat cândva și s-a asociat cu o femeie care îi va aduce atât de multă durere. Alexandru s-a uitat la telefon. După ce mama a aflat adevărul despre copil, s-a făcut palidă, s-a apucat de inimă. Bine că s-a orientat repede. A chemat ambulanța. I-au măsurat tensiunea. Mama avea dificultăți de respirație. Abia șoptind, se plângea de dureri în piept, respira greu. Fața ei era acoperită de transpirație rece. Medicii au pus un diagnostic preliminar de infarct, au dus-o la spital. Alexandru spera că paramedicii s-au înșelat. A mers cu mașina lui după ei, sperând că este doar o oboseală, un stres. Dar la spital, diagnosticul a fost confirmat. Infarct miocardic. Slavă Domnului! Operația a decurs cu succes. Svelana Sergivna a fost 2 zile în terapie intensivă. În acest timp, Alexandru nu își găsea locul și nu își lăsa telefonul din mână. Se ruga doar ca mama să rămână în viață. Stând în bucătărie, se uita pe fereastră și dorea cel mai mult să fie acolo, în trecut. Ca Liza să fie lângă el. Era absolut sigur că, dacă se va întâmpla o minune și soția lui îl va ierta, atunci totul va fi bine. Mama se va recupera cu siguranță. Ecaterina împreună cu fiul ei va rămâne în trecut, despre care nu va mai aminti niciodată. Liza îi va face copii, iar mama va avea nepoți. Mâna ei s-a întins spre telefon. A vrut să audă vocea soției, să-și adune curajul și să ceară încă o dată iertare pentru faptele sale mizerabile, să înțeleagă că nu totul este pierdut. Era puțin speranță, dar încercarea nu strică. Astăzi i-a sunat la spital, a vorbit cu medicul curant. I-au spus că, poate, mâine mama va fi transferată din terapie intensivă în salonul obișnuit. Desigur, s-a bucurat, dar totuși în inima lui era o neliniște. Dacă Liza ar fi fost lângă el, ar fi fost totul mai ușor. Alo, a răspuns Liza, când el s-a decis să o sune. Vocea era nemulțumită. Alexandru s-a simțit inițial confuz. Despre ce poți vorbi cu o persoană care nu vrea să te vadă, nici să te audă? A tăcut, căutând cuvintele care i-au ieșit complet din minte. Liza a perceput asta în felul ei și a trecut la atac. Cât timp mai poți să mă suni? Nu înțelegi că totul s-a terminat? Nu mai suntem. Să ne despărțim cât mai repede. Poate atunci vei înceta să mă suni și să te plângi de soarta ta. Dacă vrei să știi, sunt fericită că bumerangul pentru trădarea ta a ajuns atât de repede la tine. Mănâncă, să nu te murdărești. Văzând apelul de la Alexandru, nu a vrut să răspundă, dar apoi a răspuns totuși. A vrut să facă o glumă și să-l rănească din nou. Alexandru și-a închis ochii. Degeaba l-a sunat. Dar atât de mult dorea să spere la o minune. Era pe cale să spună că este dor, iar apoi să se scuze și să încheie conversația. Dar a spus altceva. Liza, îmi este foarte rău. Mama este în spital. A avut un infarct. Îmi pare rău că te îngreuiesc din nou cu problemele mele, dar nu am pe nimeni mai aproape decât tine. Pot să vin acum la tine. Nu pot să stau singur acasă. Cu un nod în gât a adăugat. Dacă nu mă lași, nu mă supăr. Era sigur că Liza va închide apelul, dar, spre surprinderea lui, în loc de tonuri scurte, s-a auzit un oftat greu. Vino. Mulțumesc. Liza, vin acum.
a răspuns el abia auzindu-se și, până nu și-a luat cuvintele înapoi, a închis. Cu cine vorbeai? A întrebat Anastasia Igorevna. Cu fostul meu soț. L-am invitat la mine. Văzând fața surprinsă a mamei, a explicat. Soacra a fost dusă la spital cu infarct. Știa că nu ar trebui să o preocupe. Putea să se limiteze la o compasiune și să se oprească acolo, să se scuze de ocupare sau de o durere de cap, dar nu a putut să refuze. A intrat în bucătărie, a deschis frigiderul, a scos puiul copt cu cartofi, roșii, castraveți, ceapă. Sprijinindu-se cu umărul de ușa, mama o urmărea pe fiica ei cu un interes neascuns. Ce număr? Numai să nu-mi spui că ți este milă de el. Mamă, în ultima vreme i s-au întâmplat atât de multe. Dar nu am putut să-i refuz de data aceasta. Avea o voce atât de... Și-a frecat tâmpla, încercând să se justifice pentru acest gest impulsiv, dar nu a găsit niciun argument rațional. A continuat. Dacă crezi că l-am iertat, te înșeli. Nu poate fi vorba de așa ceva. Este doar o susținere umană. Nu mai mult. Interfonul a sunat. Mama a zâmbit strâmb și, fără să întrebe cine este, a apăsat pe buton. La câteva momente, soneria de la ușa de intrare a sunat. Bună ziua! Anastasia Igorevna. Văzându-și soacra, Alexandru s-a îndreptat brusc, iar în ochii lui a apărut o bucurie că este din nou aici. O privea cu recunoștință, de parcă nu-i venea să creadă în ceea ce se întâmplă. A respirat greu, a trecut pragul, i-a întins un tort. În bucătărie, Liza a ieșit ștergându-și mâinile. S-a uitat la fața lui palidă și obosită. Intră în bucătărie. Între timp, povestește-mi ce s-a întâmplat la voi. Sper că cu Svelana Sergivna va fi bine. Vroia să adauge că cei ca ea nu ard în foc și nu se scufundă în apă, dar s-a oprit la timp. Alexandru a sunat. A răspuns. Alo, te ascult. Nu, asta nu se poate. Fața lui cenușie s-a contorsionat. Liza l-a zguduit de umăr. Alexandru, ce s-a întâmplat? A tremurat auzind vocea ei, a apucat-o de mână, a strâns-o atât de tare încât părea că ea singură îi putea da puterea. Mama nu mai este. Anastasia Igorevna a oftat. Închizându-și gura cu mâinile, s-a așezat pe un scaun. Indiferent de cum se simțea față de soacră, pur și simplu din punct de vedere uman, îi era milă. Liza l-a îmbrățișat pe Alexandru și l-a mângâiat pe păr. În bucătărie s-a așternut tăcerea. Nimeni nu spunea nimic. Nu puneau întrebări inutile. Cred că ar trebui să plec. Trebuie să fiu singur. A întrerupt tăcerea apăsătoare, a spus Alexandru. S-a ridicat, dar Liza l-a așezat din nou pe scaun. Nu te las să conduci în starea asta. Anastasia Igorevna era încă în stare de șoc. Se uita la Alexandru și, se părea, nu putea să creadă în ceea ce se întâmplă. Cu câteva zile în urmă, vorbeau la telefon. Atunci, Anastasia s-a supărat pe ea, a fost prima care a închis. Dacă ar fi știut că, în câteva zile, Svelana nu va mai fi, probabil că nu ar fi procedat așa. Liza, nu te îngrijora pentru mine. Alexandru a zâmbit amar. Dacă mi se va întâmpla ceva, tuturor le va fi mai bine. Mama nu mai este, iar eu nu mai am nevoie de nimeni. Primul șoc a trecut. Alexandru, nu te contrazice, vom merge împreună cu mașina ta, iar eu mă voi întoarce acasă cu taxiul. Liza s-a ridicat, a ieșit din bucătărie, iar după câteva minute s-a întors, aducându-i o jachetă. Au ieșit împreună afară. Erau multe mașini în curte. Liza a scos din buzunarul lui cheia, a apăsat pe buton. Mașina lui Alexandru a clipește farurile. Salut! A auzit o voce cunoscută. Macar, sprijinindu-se de capota mașinii sale, cu o față strâmbă, îi observa cum se îndreptau spre mașina lui Alexandru. Liza s-a oprit o secundă, iar Alexandru a apucat-o de mână, de parcă îi era frică că ea îl va părăsi. Liza i-a făcut cu mâna șefului și a trecut pe lângă el. A deschis mașina, a așezat-o pe Alexandru pe scaunul din dreapta. Așteaptă un minut. Voi vorbi acum cu șeful și apoi vom merge la tine. Doar, te rog, nu te așeza la volan. Am convenit? Macar Leonidovici, nu mă așteptam să veniți la o oră atât de târzie. S-a întâmplat ceva. Alexandru stătea în mașină și nici măcar nu se uita în direcția ei. Nu, doar voiam să te văd.
Macar a întors și el capul, a scanat cu privirea pe Alexandru, dar nu a mai spus nimic. Mama mea a murit. Mă veți lăsa să merg la înmormântare? Înțeleg, abia am ieșit din concediu, dar, indiferent cât de supărată sunt pe fost, nu pot să-l părăsesc. S-a auzit zgomotul ușii mașinii închizându-se. Ce naiba ai venit? Nu înțelegi. Avem o nenorocire în familie. Alexandru s-a apropiat de ei, ținându-se cu greu să nu sară la bătaie. Dar s-a întors la timp. Astăzi nu era ziua pentru a clarifica relațiile. S-a întors, a aruncat o privire pe furș la Liza, iată, ce ticăloasă, nici măcar nu a arătat compasiune și nu a lăsat să-i scape o lacrimă. Nu, a ridicat capul și s-a uitat la el de parcă îi cerea să nu se amestece unde nu trebuie. Uite, cât de repede s-a răzgândit. Cu câteva zile în urmă, îi mângâia capul și îi spunea că nu-l va lăsa la greu. Dumnezeule, Alexandru, cât timp mai poți? La ce te gândești? Ai o nenorocire, nu ți este rușine? A simțit un disconfort în suflet. Liza avea dreptate. Acum trebuie să se gândească la cum să o conducă pe mama sa pe ultimul drum, nu să facă scandal pe stradă. De ce este aici? Dar, în fine, ce contează? Nu trebuie să mă însoțești. Sunt bine. Nu sunt mic. Mă voi descurca singur. Fără ajutor. Am spus că nu te las să pleci singur în starea asta. Alexandru, nu fi prost. Dă-mi cheile și așează-te pe scaunul din dreapta. Și nu-mi pasă ce ai spus. Du-te la iubitul tău. Și nu îndrăzni să te arăți la înmormântarea mamei mele. Ai înțeles? Și spune-i soacrei tale să nu îndrăznească să se arate acolo. Mama ta nu te-a iubit niciodată. Sunt sigur că acum mă mulțumește din ceruri pentru că nu a lăsat oameni pe care nu voia să-i vadă să vină să o conducă pe ultimul drum. A împins-o pe Liza, s-a urcat în mașină și a plecat. Alexandru era deja de 20 de minute pe drum, dar simțea că încă tremură, nu se putea liniști. În fața ochilor îi stătea fața mulțumită a lui Macar și a Lizei, care se prefăcea că este o sfântă nevinovată. Cu toată puterea, apucând volanul, a murmurat, cât de mult vă urăsc pe toți, fără excepție. Cât de sinceră părea soția când oferea ajutor, iar de fapt voia să scape de el cât mai repede și să fugă la întâlnire. Chiar și în acest moment nu putea să se desprindă de iubitul ei. A întors volanul, a tras pe marginea drumului. Aplecându-și capul pe volan, a închis ochii. Și-a amintit cum mama s-a bucurat de nașterea nepoatei. Nu voia să o supere. Nu a rezistat doar când s-a pregătit să o întâmpine pe Ecaterina de la maternitate. A cumpărat multe bodiuri, suzete, biberoane. O puritate sfântă. Încă se urăște pentru că nu s-a putut abține și i-a spus adevărul. S-a uitat la mâna sa dreaptă. A scos inelul de logodnă. A deschis fereastra și l-a aruncat pe carosabil. Totul ajunge cu iluziile. În 2 săptămâni se vor despărți. Trebuie să mă împac cu asta și să accept ca pe o experiență grea, să găsesc în mine puterea de a trăi mai departe. Sfârșitul săptămânii de lucru. Alexandru a venit acasă, a făcut un duș, s-a uitat la ceas. Timpul de a merge la clubul de noapte încă nu venise. Starea de spirit era proastă, nu aveai chef să te miști nicăieri. Dar astăzi era o zi specială. Se despărțise oficial de soție. Ieri, el era căsătorit cu Liza, iar astăzi erau străini unul pentru celălalt. Dacă nu era prietenul Pavel, care a fost alături de el după înmormântarea mamei, probabil că ar fi înnebunit. El a fost cel care l-a convins să meargă la club și să sărbătorească acest lucru. Alexandru a fost mai întâi reticent, dar apoi s-a lăsat convins. De ce nu? Era un bărbat tânăr, interesant, divorțat. Era timpul să-și revină și să-și oprească suferințele din cauza unei femei care deja avea o relație cu altcineva. Deși îi interzisese Lizei să vină la înmormântare, spera că totuși va avea curajul să vină să-și ia rămas bun de la mama lui. Dar ea nu a venit și, mai mult decât atât, cu siguranță nu a lăsat-o pe soacra lui să vină. Ei bine, era vina lui. Nu trebuia să fie atât de categoric. Încă se învinovățește că nu s-a putut abține atunci și a spus tot felul de lucruri Lizei. Cine era de vină că avea un caracter atât de impulsiv? A doua zi s-a liniștit. A vrut să o sune, dar mândria blestemată nu l-a lăsat să facă asta. Alexandru s-a uitat în oglindă, a îmbrăcat o pereche de blugi noi, a scos din dulap ultima cămașă curată. Când trăia cu soția,
Nu trebuia să se gândească, să se frământe cu ce să se îmbrace pentru muncă. Deschideai dulapul, întindeai mâna și luai o haină curată. A sunat interfonul. Nu aștepta oaspeți. Probabil că cineva a greșit numărul. A apăsat pe buton și a pus cămașa pe umeri. Xenia a auzit sunetul și a deschis ușa, ridicând sprâncenele cu uimire. Pe cine nu se aștepta să vadă. Desigur, ar fi putut să închidă ușa imediat, dar s-a dat la o parte, a dat din cap și a invitat-o să intre. A observat că arăta minunat. Timpul de după naștere nu trecuse chiar atât de mult, dar i-a arătat de parcă nu ar fi născut niciodată. Bună! Xenia Robco a zâmbit. Dacă Alexandru nu ar fi știut de ce este capabilă, ar fi topit instantaneu și s-ar fi lăsat sedus de zâmbetul ei fermecător. Dar de data aceasta, acest truc nu va funcționa. De ce nu mi-ai spus că Svelana Sergivna a murit? Că nu mai este. Alexandru, îmi pare foarte rău, într-adevăr. Ieri am aflat din întâmplare. M-am îngrijorat atât de mult încât mi-a dispărut laptele. A trebuit să-l trec pe Alexandru la lapte praf, începând de astăzi. Auziți numele băiatului. Alexandru a zâmbit. Trebuie să fie. I-a dat numele fiului său. Nu mă așteptam. Dar cine ești tu să-mi spui asta? A deschis ușa în zadar. Xenia era din nou în stilul ei. Drăguță, bâlândă, dar dacă te uiți mai atent, în loc de un zâmbet, apare un zâmbet viclean. I-a dispărut laptele. Da, am trecut prin asta, știm. Probabil că i-a fost greu să-l alăpteze. A lăsat copilul pe mama ei și a plecat să se distreze. Xenia, explică-mi, prostului, ce vrei de la mine? Dacă nu ai fi avut un copil mic, te-aș fi șters de pe fața pământului. Din cauza ta, mama a avut un atac de cord. Nu a mai continuat. Xenia nu era proastă, trebuia să înțeleagă totul foarte bine. Dar oare nu este clar? Crezi că de ce Svelana Sergivna îmi dădea bani, iar apoi a scris casa pe numele altcuiva? Pentru că simțea că te iubesc. Orice mamă își dorește ca copilul ei să fie fericit. Mă simt vinovată față de ea. Nu am spus că el nu este al tău. Am vrut să mărturisesc, dar ea și-a băgat în cap că acesta este nepotul ei. M-a sunat, mi-a trimis bani pe card. M-a întrebat despre starea de sănătate. A ajuns până acolo încât am început să cred și eu în această poveste. Xenia și-a lăsat capul în jos și a început să-și examineze mâinile. Alexandru a zâmbit, dar nu a întrerupt-o. Alexandru, știu că te-ai despărțit de Liza. Nu poate. Fiul tău are un tată biologic. De ce te-ai agățat de mine? Du-te la tatăl copilului tău, spune-i lui toate prostiile, iar eu sunt sătul de poveștile tale. Tatăl fiului meu este căsătorit și nu am nevoie de acest bătrân. Xenia a intrat în cameră, s-a așezat pe un fotoliu și și-a aruncat piciorul peste picior. Alexandru, am o propunere pentru tine. Cred că nu te vei refuza. Chiar așa. Interesant. În câteva minute ar trebui să vină Pavel. Tatăl copilului meu este șeful tău. Așa s-a întâmplat. Xenia și-a lăsat privirea în jos și a ridicat din umeri. Serghei Alexivic, el îți este tată. Nu pot să cred. De ce ai tăcut până acum? Ce surpriză! Încă un schelet a ieșit din dulapul lui Xenia. Credea că nimic nu-l va mai surprinde. Da, Serghei Alexivic este tatăl lui Alexandru. Se teme foarte mult că soția lui va descoperi adevărul și atunci va trebui să divorțeze. Iar toate bunurile sunt pe numele părinților soției lui. Pe scurt, tremură ca o frunză de plop. Pentru ca informația să nu iasă la iveală, este dispus să-ți ofere ție postul de adjunct. Dar în schimb, tu îl vei adopta pe Alexandru și te vei căsători cu mine. Din partea mea, promit să fiu o soție credincioasă. S-a apropiat de el, s-a lăsat în genunchi. Te iubesc. Sunt sigură că și tu mă iubești, doar că nu vrei să recunoști. Dar gândește-te ce perspective se deschid. O muncă interesantă, salariu de 3 ori mai mare. Împreună vom muta munții. Lucrezi puțin, acumulezi experiență, iar peste 2 ani ne vom deschide propria firmă. Promit, nu vei regreta. Lizata va regreta că s-a despărțit de tine. Căsătoriile din interes sunt cele mai solide. A sunat telefonul. Alexandru știa că este Pavel.
Fără să aștepte răspunsul, prietenul a scris un mesaj că va fi acolo în 5 minute. Xenia, mă grăbesc. Mă voi gândi la propunere, dar nu sunt sigur că voi accepta. Xenia a zâmbit, de parcă știa dinainte că răspunsul va fi pozitiv, dar totuși, înainte de a ieși în hol, s-a oprit. Amintește-ți, astfel de oferte nu vin des. Bătrânul HRYC va fi dispus să facă orice pentru ca soția lui să nu afle. Alexandru a dat din cap și a închis ușa. Și ce ai decis? A întrebat Pavel, ascultând cu atenție povestea prietenului. Mi-ar plăcea, desigur, să avansez în carieră, dar am niște conturi personale cu ea. În primul rând, ea trebuie să răspundă pentru moartea mamei, în al doilea rând, pentru că m-a băgat la închisoare, în al treilea rând, Alexandru s-a încruntat, amintindu-și cum l-a făcut să-și transfere casa pe numele ei prin înșelăciune. Dacă ar fi să enumere toate greșelile ei, nu i-ar ajunge degetele de la o mână. A rămas pe gânduri, gândindu-se cum să procedeze. Un lucru era sigur. A se implica cu ea ar fi o prostie. Trebuie să fii un idiot complet ca să accepți oferta ei, să adopți un copil și apoi să plătești pensie alimentară toată viața. Vreau să mă răzbun. Pentru asta trebuie să găsesc numărul de telefon al soției șefului. Dar asta e foarte simplu de făcut. Pavel a scos telefonul. Era sigur că soția lui stă pe rețelele sociale. Dacă vezi o fotografie cu ea, o recunoști? Alexandru a dat din cap cu încredere. Pavel a căutat în motorul de căutare numele soției șefului. A găsit 6 femei. Pe 5 dintre ele, Alexandru le-a eliminat imediat, nu semănau deloc cu soția șefului. Dar pe a 6-a a recunoscut-o imediat. Asta e. Svelana, 50 de ani. Pavel a intrat pe pagina ei, a deschis fotografiile. Erau puține poze, se vedea că femeia nu-i plăcea să-și expună viața personală. Nu te-ai răzgândit? A întrebat Pavel prietenul. Nu m-am răzgândit. A luat telefonul în mână și a scris un mesaj. Soțul dumneavoastră a avut recent un fiu. Îl cheamă Alexandru. S-a uitat la prieten și, fără să stea pe gânduri, a trimis mesajul. Nu se aștepta la un răspuns rapid, așa că s-a mirat când, la câteva minute după, a primit răspunsul putem să ne întâlnim. Vă avertizez, voi verifica informația. Niciun întrebări suplimentare. Avea impresia că soția șefului nu l-a crezut și a răspuns doar din interes sportiv. Sunt acum la clubul de noapte. Dacă informația vă interesează, veniți. Sunt gata să împărtășesc cu voi. Și a scris numărul său de telefon. Voi fi acolo în 40 de minute. Când ajung, voi suna. Alexandru a îndreptat privirea gânditoare către prieten. Puneți telefonul în buzunar. Pavel a dat din cap. Parcă abia acum a început să înțeleagă ce au făcut. Și exact după 40 de minute, pe telefon a venit un mesaj. Am ajuns. Ieșiți. Mașina mea este lângă intrare. Bună seara. Deschizând ușa pasagerului, Alexandru s-a așezat pe scaun. Nu pot spune că seara este bună. Svelana s-a uitat la el ca la un loc gol. Vă avertizez din start. Nu intenționez să plătesc pentru informații. Bani. Aveți doar asta în minte. Svelana, dacă mi-ar fi trebuit banii tăi, aș fi spus suma de la bun început. Am un alt interes. Sub privirea ei atentă, a fumat, făcând câteva inalări în tăcere. Vreau să subliniez că informația este neconfirmată. Dar cu 2 ore în urmă am avut o discuție cu Xenia, amanta soțului tău. Ea mi-a propus deschis postul de adjunct al lui Serghei Alexivic în schimbul căsătoriei cu ea și a adopției fiului ei. Soțul tău se teme foarte mult că vei afla că are un copil din afacere și că te vei despărți de el, iar toate bunurile tale sunt pe numele părinților. Alexandru s-a uitat la Svelana, sperând că acum va începe să pună întrebări, dar soția șefului se uita la el cu insistență și tăcea în continuare. Cu Xenia am niște conturi de reglat. Ea m-a despărțit de soție și a dus-o pe mama mea pe marginea prăpastiei. A plănuit să-mi pună în cârcă fiul soțului tău, dar nu a reușit. Atunci a luat-o pe altă cale. Au stat în tăcere timp de 5 minute. Apoi Svelana a scos telefonul și a sunat un număr. Fiule, îți voi trimite acum adresa. Vino, te aștept. Doar nu-i spune tatălui tău unde ai mers. Aici a ieșit la iveală o informație despre el. Dacă se confirmă,
Vei putea să-l cunoști pe fratele tău, pe care tatăl tău se străduiește atât de mult să-l ascundă de noi. A închis apelul și s-a întors către Alexandru. Am apreciat gestul tău. Consideră că postul de adjunct este în buzunarul tău. După ce a condus-o pe mamă, Xenia s-a așezat lângă pătuțul fiului și a zâmbit. Dacă Alexandru nu este prost, va accepta oferta. Iar Serghei va face tot posibilul pentru ca informația să nu iasă la iveală. Când a auzit sunetul ușii, s-a ridicat și s-a îndreptat spre hol, s-a oprit lângă oglindă, s-a uitat la ea și a dat părul după ureche, iar când sunetul s-a repetat, nu s-a mai uitat prin vizor și a deschis ușa. Tu! De ce ai venit? Văzându-le pe prag pe soția și fiul lui Serghei, s-a blocat timp de câteva secunde. Ce vreți? Și tu nu-ți dai seama. Vrem să facem un test ADN. Împinând-o pe Xenia, fiul a intrat primul în apartament, urmat de Svelana. A închis ușa, a deschis geanta și a scos un pachet cu bețișoare de bumbac. Nu vrei să ne spui nimic? De exemplu, Xenia și-a încrucișat brațele pe piept și a ridicat sprâncenele cu uimire. De exemplu, despre cum l-ai sedus pe soțul meu și ai născut un fiu. Fără să se descalțe, Svelana a intrat în cameră și s-a oprit lângă pătuț. Trebuie să fie. Cât de mult seamănă. A șoptit, examinând cu atenție bebelușul. Eu l-am sedus. Svelana, soțul tău nu mi-a dat pace până nu a obținut ceea ce dorea, iar când a ajuns la trup, mi-a închiriat imediat acest apartament. Poți să nu te îngrijorezi. Când am aflat că soțul tău nu are nimic, mi-am pierdut interesul. Dar, din păcate, era deja prea târziu. Testul a arătat 2 linii. Rhesusul meu este negativ, așa că nu am avut curajul să fac avort. A ieșit un băiat frumos, nu crezi? Așa că spune-mi, de ce ai venit la mine? Fără bani, Serghei nu-mi este de niciun folos. Am o persoană iubită care este gata să-l adopte pe Alexandru. Vorbind, nu se credea nici ea. Îndoielile o chinuiau. Ar fi putut, desigur, să refuze, dar ce folos? Testul ADN nu a fost anulat. Iar soția lui era hotărâtă. Fără îndoială va descoperi adevărul. Dacă mai scoți un cuvânt din gura ta, nu mă asum răspunderea pentru mine. Strângând din dinți, s-a adresat lui Xenia, fiul lui Serghei. Nu cred. Tatăl nu putea să facă așa ceva. Mama nu o asculta. Această capră ne scoate în evidență emoțiile, iar tu te lași dusă. Mie nu-mi pasă dacă îmi credeți sau nu. Plecați, înainte să chem poliția. Ești norocoasă că Serghei nu are nimic, altfel nu l-ai mai văzut pe tatăl tău. Mi-ar fi fost ușor să strig. Nu a apucat să termine. Te voi distruge, iar fiul tău îl voi da la orfelinat. Fiul lui Serghei Alexivic a prins-o de guler, a tras-o afară din cameră și a aruncat-o pe podea. Încercând să se ridice, Xenia a luat o vază de cristal de pe masă și a aruncat-o cu toată puterea în tânărul. El a reușit să se ferească. Vaza a trecut pe lângă și a lovit-o pe Svelana, care s-a aruncat să-l ajute pe fiul ei. S-a auzit un gemet slab, iar în următoarea secundă a căzut pe podea. Mama! Igor s-a aruncat spre Svelana, s-a așezat în genunchi. Aceasta zăcea nemișcată pe spate și gemând ușor, își ținea fruntea plină de sânge cu mâna. Văzându-le pe fiul ei, a încercat să spună ceva, dar apoi a închis ochii și a leșinat. Cu degetele tremurânde, Igor a scos telefonul, a sunat la ambulanță. A mutat-o cu grijă pe Svelana pe canapea, a ascultat respirația. S-a liniștit puțin când a auzit că respiră. Era în viață. A sunat din nou la ambulanță și a cerut să se grăbească. A strigat în telefon că o persoană moare, că a avut loc o tentativă de omor, că timpul trece. S-a uitat în jur. Văzând-o pe Xenia, și-a strâns pumnii. Abia s-a putut stăpâni să nu o lovească pe această ființă. Aplecată cu spatele de perete și cu gura închisă de frică, ea stătea și cu ochii mari observa ce se întâmplă cu Igor. Alo, poliția! Auzi că fiul lui Serghei cheamă poliția, s-a aruncat spre el și a început să-i smulgă telefonul. Ce faci? Nimeni nu te va crede. Voi ați venit cu mama ta în apartamentul meu și ați început prima să atacați, iar eu m-am apărat. Am un copil mic. Nimic rău nu se va întâmpla mamei tale. Va sta puțin și se va recupera. Hai să așteptăm echipa de ambulanță. Igor a împins-o, a sunat la poliție, apoi l-a sunat pe tată. Alo, tata?
Vino urgent în apartamentul pe care îl închiriez pentru amanta ta și fiul vostru. M-ai înțeles? Și roagă-te ca mama să rămână în viață. Amanta ta i-a spart capul. Este în stare gravă. În telefon a fost liniște. În timp ce Serghei se gândea ce să răspundă, a sunat soneria ușii, iar Igor, fără să aștepte răspunsul, a închis apelul. Slavă Domnului! Văzând oamenii în halate albe, a suspinat ușurat și i-a condus la Svelana. Le-a explicat în câteva cuvinte ce s-a întâmplat. În acel moment a sosit și echipa de poliție. Văzându-i, Xenia a fugit în cameră, a luat copilul în brațe și, strângându-le la piept, a început să plângă și să se justifice. Ei au început primii. M-am apărat pe mine și pe copilul meu. Gândiți-vă, erau doi, iar eu eram singură. Dacă nu aruncam vaza în ea, această nebună geloasă m-ar fi strangulat. Copilul ar fi rămas orfan. A tăcut doar atunci când medicii au pus-o pe Svelana pe targă și au început să iasă din apartament. Igor, conducând-o pe mama lui până la ambulanță, s-a întors. Iată, a întins telefonul polițiștilor. Mama a simțit că această întâlnire nu se va termina cu bine, așa că înainte de a intra în apartament, a activat dictafonul. Nimeni nu a atacat-o. Această femeie este periculoasă pentru societate. Cer să fie reținută până la clarificarea tuturor circumstanțelor. Am un copil mic, nu voi pleca nicăieri, trebuie să-l hrănesc la fiecare 3 ore și jumătate. În acel moment, Alexandru a început să se agite, să gemă, iar apoi a început să plângă. De fapt, strângându-și ochii, Xenia a zâmbit. Fiul meu are mulți rude. Are un tată, s-a uitat la Igor, un frate, așa că să se ocupe de el. Vrei asta? Ce se întâmplă aici? Ușa nu era încuiată și nimeni nu a observat cum în apartament a intrat Serghei Alexivic. Iată că a sosit tatăl. Igor a zâmbit sarcastic. Are cine să stea cu copilul, în timp ce mama se va răcori în celulă. Haideți, luați-o, iar eu trebuie să merg la spital. Mama mea este în stare gravă. Nu a spus că s-a trezit. Când targa a fost urcată în ambulanță, Svelana a deschis ochii, văzându-le pe Igor, a zâmbit. Cu ochii mari, Serghei s-a uitat la Xenia cu o privire imploratoare, de parcă îi cerea să tacă și să nu deschidă gura. De câte ori i-a spus, dacă se descoperă secretul, tuturor le va fi rău. Și lui, și Xeniei, care, de asemenea, își vor pierde brusc veniturile. Copilul a început să plângă mai tare. Fără să stea pe gânduri, Xenia i-a dat fiului Serghei. Trebuie să hrănești bebelușul. Laptele este în bucătărie, în dulap. Sper că ai mintea să citești instrucțiunile. Vorbea de parcă era sigură că poliția nu îndrăznește să o ia până la clarificarea tuturor circumstanțelor. Ești complet nebună? Copilul este mut. Această fată trebuie trimisă nu la poliție, ci la spitalul de psihiatrie. Nu știe ce vrea. Are o relație cu unul dintre angajații mei, așa că să se ocupe de fiul său. Strângând copilul la piept, a început să-l leagăne. La câteva minute după, Alexandru a închis ochii și a tăcut. Serghei s-a așezat ușor pe un scaun. Ce nenorocire! Ne-am înțeles să tacă. Dar nu. Se scufundă singură și îl trage și pe el cu ea. Ce se întâmplă cu Svelana? A întrebat fiul. Au dus-o la spital. Amantei tale îi stă în față o pedeapsă pentru vătămare corporală gravă. Și nu mă voi liniști până nu o închid. Ce? Trebuie să merg urgent la spital, la soție. Serghei s-a ridicat, a intrat în cameră, a pus copilul în pătuț și s-a îndreptat spre ieșire. Domnule, opriți-vă! S-a întors auzind vocea polițistului. Așa că ești tatăl copilului sau nu? Mama copilului o luăm, până la clarificarea tuturor circumstanțelor. Luați-o, chemați asistența socială, faceți ce trebuie. Puteți verifica certificatul de naștere. Acolo, la rubrica tată, este un semn de întrebare. Nu am nicio legătură cu acest copil. Nu sunt tatăl, sunt o persoană străină. Ca un robot a deschis ușa de intrare. Doar să nu îndrăznească această nebună să deschidă din nou gura. Și așa a spus deja destule. Fiule, în ce spital a fost dusă mama? Temându-se să-i întâlnească privirea, s-a uitat în jos și a murmurat. Trebuia să recunoască de mult. Știa foarte bine că Xenia nu se va opri. Chiar dacă se va căsători cu Alexandru,
Tot va încerca să-i ia bani. Ah, așa ai început să vorbești. Râzând, Xenia a deschis dulapul, a scos un plic și l-a întins unuia dintre polițiști. Iată, acesta este testul ADN. L-am făcut cu Serghei când eram însărcinată. Aici este scris negru pe alb că el este tatăl lui Alexandru. Iar pentru tine, Igor, frate, așa că ați venit degeaba. Acestea sunt probleme de familie. Soția a fost geloasă pe amanta soțului. În viață se întâmplă tot felul de lucruri. Toate intestinele îi tremurau de frică. Dar a încercat să-și smulgă un zâmbet. Cum a fost posibil? Cu câteva ore în urmă era o femeie fericită și încrezătoare. Știa că Alexandru va accepta oferta. Se vor căsători, iar lui Alexandru îi va avea un tată. Dar unde? Unde a greșit? De unde a aflat această bătrână cu fiul ei, prost că totul s-a stricat? Iată că este perfect. Cu buzele strâmbe, Igor a privit cu dispreț mai întâi la tată, apoi la ceasul său și s-a adresat poliției. Luați-o pe fată. Nu vă faceți griji pentru copil. Rămâne cu tatăl său biologic. A reușit să nască un bebeluș, așa că să se ocupe de el la bătrânețe. Iar eu trebuie să merg la spital la mama, pe care această femeie a încercat să o omoare. A așteptat până când polițiștii au ieșit din apartament cu Xenia. A închis ușa după ei. Fiule, îți voi explica totul. Copilul a început din nou să plângă, dar Serghei, în loc să se grăbească la fiul său, a rămas lângă ușa de intrare. Ești bărbat. Trebuie să mă înțelegi. A fost doar o obsesie, o slăbiciune de moment. Poți să-i spui cum vrei, dar nu este iubire. Eu o iubesc pe mama ta. Iar Xenia are deja un alt bărbat de mult timp. Igor l-a împins, a deschis ușa, încercând să nu se uite în direcția tatălui său. Roagă-te ca mama să fie bine. Ai grijă de copil. Tată, eu merg la spital. Încălcând regulile de circulație, Igor se grăbea spre spital. Tot timpul se uita la telefon, care suna neîncetat de la tată. Dar acum nu era momentul pentru regrete. În capul său se învârteau gânduri îngrijorătoare. Cum este mama? Și dacă își va pierde memoria? Sau, mai rău, nu va ajunge la spital? Se consola gândindu-se că gândurile rele se răspândesc cu viteza unei reacții în lanț. Dacă nu sună din spital, înseamnă că mama este bine. Și-a amintit cum a băgat 2 bancnote mari în buzunarul asistentului medical. L-a rugat să aibă grijă de ea și, dacă se întâmplă ceva mai rău, să-l anunțe imediat. Telefonul a sunat din nou. Vroia deja să răspundă și să-l trimită pe tată la naiba, dar numărul era necunoscut. Alo! Bună ziua! Igor Sergivic. Eu sunt asistentul medical de la ambulanță. Ați cerut să vă anunțăm când mama își va reveni. Acum îi vor pune fire, s-a exclus o contuzie, dar va trebui să stea câteva zile în spital. Da, seara a fost splendidă. Serghei se uita la fiul său adormit și nu știa ce să facă. Aerul din apartamentul pe care l-a închiriat pentru Xenia era plin de nervi. Totul era în dezordine, de parcă a trecut un uragan. În chiuvetă erau vase murdare, mâncare neînghițită și cu un miros neplăcut. Capul îi pulsa, iar în gât avea un nod. Serghei s-a așezat pe un scaun și s-a apucat de cap. Ultimul an a trăit ca în iad. Se temea mereu că informația va ajunge la soția lui, iar Svelana, o femeie mândră, nu-l va ierta niciodată. S-a liniștit puțin când Xenia a început să se întâlnească cu Alexandru. Atunci l-a lăsat în pace pentru o vreme. În fiecare zi se ruga lui Dumnezeu să-i reușească. Pentru asta era gata să facă orice. S-a răcit când bebelușul a început din nou să plângă. Ce să facă? Xenia spunea că bebelușul trebuie hrănit la fiecare 3 ore și jumătate. S-a așezat lângă pătuț, l-a legănat puțin. Bebelușul a închis din nou ochii, iar Serghei a respirat ușurat. A sunat la Igor, dar, fără să aștepte răspunsul, a mers în bucătărie. A scos laptele praf, a citit instrucțiunile, a pus apa la fiert. Elchi-palchi, îi este potrivit să aibă nepoți de îngrijit, iar sufletul nu era la locul lui. Dar cum e Svelana? Aș da totul, doar să fie acum lângă mine. Și, cel mai important, vie și sănătoasă. A pregătit un amestec, a hrănit fiul, cu mâinile tremurând de a schimbat scutecul. Totuși,
E bine că progresul nu stă pe loc și că accesul gratuit la internet este posibil. Privirea i-a căzut pe transportul pentru copii. A deschis dulapul. A scos hainele. Nimic. Dacă muntele nu vine la Mahomed, atunci Mahomed va merge la munte. Nu se gândea să stea în ignoranță. Nimic nu e mai rău decât să aștepți. Desigur, a sunat la spital și i-au spus că Svelana și-a revenit. Dar cine știe? A pus copilul în transport. Serghei a închis. Punând copilul în transport, Serghei a închis apartamentul și a plecat la spital. Fata de la recepție a spus că starea soției este satisfăcătoare. A numit numărul camerei. Dar abia s-a ridicat la etajul 3 și a intrat în secție, când a auzit vocea lui Igor, stătea lângă fereastră și vorbea la telefon cu cineva. Serghei s-a oprit, s-a ascuns după o coloană și a ascultat. Da, să-i fie milă de ea. Nu vreau să aud. Ce spui? Așa, chiar? Amenda. Arestează administrativ? Dacă ar fi fost după mine, aș fi închis fata pentru mult timp, ca să nu mai aibă curajul să se bage în pantalonii altui bărbat. Dacă ar fi să aleg, m-aș opri la 15 zile, ca viața să nu pară miere. Și tatăl să se ocupe 15 zile de nou-născutul său. Poate se va atașa de copil și atunci nu va mai trebui să-l alunge din casă. Se va aduna singur, va șterge cu o batistă urechile și va fugi în salturii. Alexandru a început să se supere. Serghei a fost nevoit să facă câțiva pași și să iasă din ascunzătoare. Igor s-a întors. Văzând transportul în mâinile tatălui, s-a despărțit, a făcut o față strâmbă și a zâmbit. Ai înnebunit complet? Ce dracu, ai venit singur și ai adus copilul? Tocmai am vorbit cu avocatul. Mă refer, amantei tale nu-i va fi ușor. Așteaptă-te și roagă-te să nu-i fie mai rău mamei. În caz contrar, va trebui să-ți iei concediu de maternitate. Tată, nu striga, suntem totuși în spital. Nu ai răspuns la apelurile mele, iar eu nu-mi găseam locul. M-am îngrijorat pentru mamă. Dacă crezi că nu-mi pasă de sănătatea ei, te înșeli. O iubesc. Și cel mai mult pe lume vreau să se facă bine. De aceea am venit. Am luat copilul cu mine, pentru că nu aveam pe cine să-l las. Poți să te întorci, să-ți hrănești băiețelul, să-l bați, să-l pui la somn. Mama a interzis cu strictețe să te lase să intri la ea. Nu mai vrea să te vadă. Și niciodată. A cerut să ia legătura cu avocatul și să depună cererea de divorț cât mai repede. De fapt, am făcut deja asta. M-am așezat lângă ușă, blocând intrarea în cameră. Mulțumesc, băiete, pentru informație. Poți să-i transmiți mamei că, în ciuda tuturor, o iubesc. Accept orice decizie a ei. Dar să știe, nu mă voi da bătut așa ușor. Voi implora judecătorul să-mi acorde timp pentru împăcare. Dar tu mai bine gândește-te la ce păduți vei crește băiețelul tău. De mâine te vor trimite în concediu, iar apoi te vor da afară. Temporar, responsabilitățile tale vor fi preluate de Alexandru Poliakov. Îl știi. Strângând un ochi și fără să aștepte răspunsul, Igor a continuat. I-a promis un loc de adjunct pentru o mică favoare, dar mama a decis să procedeze cum a considerat de cuviință. Privirile lor s-au întâlnit și câteva secunde s-au uitat unul la altul. Serghei a fost uimit cât de străin părea privirea fiului său. Ei bine, singur e de vină. Pe de o parte, era supărat, dar pe de altă parte, se bucura că Svelana are un astfel de protector. Păcat că fiul a vrut mereu să fie independent și, în loc să lucreze cu părinții, a deschis cu un prieten biroul său de peisagistică. Serghei, încercând să nu-și arate emoțiile, a încercat să-și smulgă un zâmbet. O alegere bună. Sunt sigur că mama știe ce face. Dacă a decis așa, așa va fi. Transmite-i lui Alexandru. Dacă va avea nevoie de ajutorul meu, să nu ezite să ceară. Întotdeauna voi ajuta. Iar mame. A făcut o pauză. Spune-i mamei că mâine îmi voi aduna lucrurile și voi pleca. Dar să nu creadă că mă voi muta la Senia. Nu am nevoie de ea. Pentru început, voi închiria un apartament. Voi duce copilul la mama Xeniei. Eu voi căuta un nou loc de muncă și nu-mi pierd speranța că mama noastră mă va ierta cândva. Spune-i că sunt gata să aștept cât va fi nevoie. Ei bine, iar dacă nu mă iartă, înseamnă că așa trebuie să fie pentru mine, prostul. S-a întors și a plecat încet spre ieșire.
Serghei își dorea foarte mult ca fiul să-l oprească, să-i fie milă și să-i permită să intre în cameră, dar Igor nu a făcut asta, iar lui nu-i plăcea să agraveze relațiile deja foarte tensionate. A plecat de acolo de parcă mergea pe jos spre coafot. Nu s-a dus acasă, trebuia să găsească un loc pentru copil. Dar unde? Dacă ar fi știut numărul de telefon al mamei Xeniei, ar fi sunat-o. Nu voia să-și amestece propria mamă. Înțelegea perfect că Svelana și Igor nu ar fi mulțumiți. Nu-i lipsea decât ca nepotul să nu mai comunice cu bunica sa. Și Nora a urât-o pe soacră. Asta nu va permite. Singur e de vină. Va trebui să suporte consecințele. Nu avea unde să se ducă, așa că a plecat din nou la apartamentul Xeniei. A pus bebelușul în pătuț, iar el s-a așezat în fotoliu. În ciuda orei târzii, nu era deloc somn. Și cum să adormi când înțelegi că în capul tău e un haos total? Până dimineața nu a reușit să închidă ochii. Serghei s-a gândit, a reflectat la ce ar fi mai bine să facă. Dacă la început voia să lupte pentru familia sa, spre dimineață totul s-a schimbat. Dacă Svelana nu va dori să vorbească cu el și va insista asupra divorțului, atunci așa să fie, nu va insista și nu va pretinde drepturi. Bună ziua! În timp ce se gândea, nu a observat cum s-a deschis ușa de la intrare și a intrat mama Xeniei. Bună dimineața! Serghei și-a șters ochii. A încercat să zâmbească. Femeia, ca două picături de apă, semăna cu fiica ei. Aceeași zâmbet, aceeași culoare a părului. Dar ce faci aici? Dar Xenia unde este? Uimită, femeia l-a privit cu neîncredere, iar apoi, probabil recunoscându-le, s-a liniștit. Fiica ta i-a spart capul soției mele și acum este la poliție. Bine că ai venit. În caz contrar, ar fi trebuit să sunt cunoscuții lui Xeniei pentru a lua legătura cu tine. L-am hrănit pe Alexandru acum o oră și jumătate. I-am schimbat scutecul. Sper că astăzi va fi clar dacă Xenia va scăpa cu o amendă sau va ajunge totuși la 15 zile. S-a îndreptat spre ușă, dar femeia l-a oprit. Stai așa. Dacă am înțeles bine, ești tatăl nepotului meu? Ea, cu brațele încrucișate pe piept, s-a sprijinit cu spatele de ușa de intrare și, strângând ochii, a zâmbit strâmb. Am vrut să mă întâlnesc de mult cu tine, dar nu am reușit niciodată. Odată, alta. Asta trebuie dovedit. Ignorând privirea ei insistentă, Serghei a început să se încalțe. Acum era cel mai potrivit moment să scape, să meargă la muncă, să-și ia concediul, să-l privească pe Poliakov, care a făcut toată această mizerie, iar apoi să se ocupe de treburile sale. Știi foarte bine că paternitatea a fost dovedită de mult. Strălucind din ochi, a arătat cu degetul spre pieptul lui. Ai sunat la poliție. Poate ar trebui să oferi o mită? Ești un bărbat înstărit. Poți să-ți permiți să dai suma necesară. Înțeleg că ai și relații. Nu am nevoie de asta. Dacă ai nevoie, întreabă. Poți să-l suni pe Poliakov, care a spus totul soției mele pentru promovarea lui. Din cauza lui, m-am trezit în această mizerie, de care nu ai habar. Am încercat să o împing deoparte, dar femeia l-a respins. Așa că, dragule, nu-mi pasă unde te-ai aflat și din vina cui. Dacă crezi că poți să-mi pui pe umeri copilul tău, te înșeli. Dacă ai făcut un copil cu fiica mea, atunci trebuie să-ți asumi responsabilitatea nu doar pentru Alexandru, ci și pentru Xenia. Și dacă acum mă împingi și pleci, voi duce nepotul în cameră la soția ta. Ai înțeles? Aflarea în care se află nu-mi va fi greu să o aflu. Serghei era șocat. Arăta de parcă cineva i-ar fi turnat o găleată de gunoi pe cap. Din ochi și din tonul ferm a înțeles că nu glumește. Ce propui? Nu-mi lipsea decât ca această femeie să aducă copilul în spital și să facă acolo un spectacol. Atunci cu siguranță nu va reuși să obțină iertarea soției sale. A crezut că Xenia e complet nebună, dar mama ei a depășit toate așteptările. M-am dus la poliție. De acolo voi suna. Am cunoscuți în organe. Va trebui, desigur, să plătesc oamenilor pentru agitație. Știi bine, nimeni nu mișcă un deget fără motiv. Așadar, pregătește banii. În timp ce Serghei încerca să găsească un răspuns la această obrăznicie, femeia i-a făcut cu mâna și a ieșit din apartament. Liza, salut! Ce mai faci? Secretara a pus pe masă un bilet de avion și o foaie de misiune. Luni pleci pentru o săptămână în delegație. Ai noroc,
Liza, nu toți angajații au parte de o astfel de onoare. Eu nu știu nimic. Nimeni nu m-a avertizat. De ce? Privind biletul, Liza a ridicat din numeri. La cursuri de perfecționare, o călătorie de serviciu în interesul companiei, la dispoziția șefului. Clar, dar e Macar Leonidovici la birou? Nu va fi astăzi. A cerut să-ți transmită că luni te va aștepta la aeroport. El va zbura și el împreună cu tine. Zâmbind jucăuș, Marina a continuat. Du-te la contabilitate și ia banii pentru delegație. Apoi, privind în jur și asigurându-se că nimeni nu-i aude, a adăugat în șoaptă. Îți spun în secret. Am auzit cum șeful a comandat personal programul de excursie pentru 2. Simt că acolo nu veți avea timp de studiu. Nu, dar uite-te la ea. Chiar e bunică. Nici măcar nu a trecut să se uite la copil. Nu s-a interesat de starea nepotului. A făcut un gest cu mâna, s-a întors și a plecat. Să nu mai crească iarba, doar să-i fie bine. Serghei a intrat din nou în cameră, s-a uitat la bebeluș. Copilul dormea liniștit și zâmbea. Serghei a zâmbit și el. Copilul nu a avut noroc cu părinții. A corectat păturica, perna. Îi părea rău de bebeluș. Alexandru nu era vinovat că a avut parte de părinți atât de inadecvați. Singura speranță era că Xenia se va căsători în timp și Alexandru va avea un tată vitreg care să-l înlocuiască pe tată. În acel moment s-a auzit soneria ușii. Serghei era sigur că s-a întors mama Xeniei. A deschis ușa și a văzut 2 femei necunoscute. Bună ziua! Suntem de la protecția copilului. Am primit un semnal. Putem intra. Intrați! Femeile au intrat în apartament, și-au scos telefoanele și au făcut câteva fotografii. Ne puteți arăta documentele? Le am în mașină, dar de ce aveți nevoie de ele? Puteți lua copilul, nu-mi este nimeni, iar mama lui este la poliție. Bunica nu-i pasă de nepot. A venit de dimineață, crezând că va rămâne cu bebelușul, dar are treburi mai importante. Inima i s-a strâns. I-a fost rușine că a renunțat atât de ușor la copilul său. Se consola doar cu gândul că în certificatul de naștere era un semn de întrebare. Asta însemna că paternitatea trebuie dovedită în instanță. Dar ni s-a spus că ești tată. Asta trebuie dovedită. Luați copilul. Să-și dovedească mama tot ce vrea. Mie nu-mi pasă. Am familia mea, un fiu adult. Serghei a tăcut. De ce ar trebui să se justifice în fața acestor femei? Cine sunt ele? Ei bine, a venit un semnal, să ia copilul, apoi vor verifica întreaga viață a Xeniei, unde s-a născut, unde a fost botezată, de cine a născut, pentru cine se pregătea să se căsătorească. Dacă instanța dovedește că el este tată, va plăti pensie alimentară. Ei bine, în acest caz nu putem să nu reacționăm la cererea dumneavoastră. Bebelușul a rămas cu o persoană străină. Aceasta este o amenințare evidentă la adresa vieții și sănătății. Luăm copilul. Serghei Alexivici a venit la muncă într-o stare de spirit groaznică. Îi mai pulsa încă capul după discuția cu organele de protecție a copilului. Undeva adânc în interior se agita un vierme de îndoială, dacă a procedat corect. Desigur că nu, îi spunea vocea interioară, dar încerca să nu o asculte. A mers direct la biroul său. Văzându-le pe Alexandru Poliakov în locul său, s-a oprit pentru o secundă. Încă mai spera că Igor s-a enervat în spital și că acest câine vorbăreț nu va ocupa scaunul său. Dar, se pare, soția nu avea de gând să arunce cuvinte în vânt. Poliakov s-a desprins de hârtii. Bună ziua, Serghei Alexivici, mi s-a spus că ai plecat urgent în concediu. A pronunțat cuvintele de parcă întreaga sa viață conștientă a stat în scaunul directorului. Bună ziua, tovarășule care îmi îndeplinești atribuțiile. Serghei a vrut să facă o glumă și să-l numească pe numele său, dar nu-și amintea numele de familie și nu avea de gând să-l caute. Ce dracu, ai venit să te așezi în scaunul meu și să te faci că ești cineva? Știi zicala? Ușor să te ridici, greu să cazi. Sau crezi că soția mea va fi recunoscătoare pentru favoarea pe care i-ai făcut-o toată viața? Mi-au adus un ordin de dimineață. L-am semnat. Ce pretenții ai față de mine? Nu mă jigni. Trebuia să te gândești cu capul când, împreună cu Xenia, ai vrut să-mi impui copilul. Tată, acum părăsește-mi biroul. Ești în concediu,
Așa că du-te și odihnește-te, nu-i deranja pe oameni să lucreze. Fiecare cuvânt al lui Alexandru lovea direct în inimă. Căci avea dreptate. Ei bine, avea dreptate. Trebuia să fiu un prost desăvârșit ca să accepti propunerea Xeniei. Plec, dar să vedem cât timp vei rezista aici în acest scaun. Serghei nu a mai suportat. A sărit și l-a lovit pe Alexandru cu toată puterea în gât. A luat hârtiile de pe birou și le-a aruncat în față. Timp de câteva secunde, Alexandru a fost surprins, apoi l-a prins pe Serghei de piept, l-a zguduit, de parcă încerca să-i pună mințile la loc. Serghei Alexivici, dacă te vei comporta bine, după concediu vei reveni la muncă ca adjunctul meu. Iar dacă continui să te comporți lipsit de respect, poți căuta un alt loc de muncă. E clar. Te-a scos în coridor, a avertizat secretara să nu-l mai lase în biroul fostului șef și, fără să aștepte răspunsul, a intrat din nou în biroul său. Serghei Alexivici. Ce a fost asta? Uimită, secretara s-a apropiat de el și a corectat sacoul și cravata care se alunecase. Nimic. A murmurat Serghei printre dinți, s-a întors și a plecat repede spre ieșire. Picioarele lui nu vor mai fi aici. A ieșit din birou într-o stare morală și fizică distrusă. Fața îi ardea de rușine. Chiar dacă acest puști era mai tânăr, mai lat în umeri și mai înalt cu aproape o cap, putea încerca să-i dea o replică. Abia s-a abținut să nu deschidă ușa cu piciorul. De ce nu-i păsa de scaunul său, de bani, de nimic? Simțea doar că s-a transformat într-un om care și-a stricat totul cu propriile mâini și nu mai are control asupra vieții sale. Alexandru a închis ușa, s-a așezat în scaunul său și a privit în jurul biroului. Încă nu putea să creadă că stă în scaunul directorului. Ieri era nimeni, un simplu funcționar de birou, iar astăzi toți îl numeau pe numele său. Înțelegea perfect că funcția este responsabilă. Se temea foarte mult să nu dezamăgească încrederea și să nu o dezamăgească pe Svelana, care a riscat atât de mult. Dar nu avea de gând să se retragă. De îndată ce s-a așezat în scaun, a început să răsfoiască documentele, încercând să înțeleagă nuanțele. Dacă nu ar fi fost vizita lui Serghei Alexivici, care a intrat în birou și a început să facă pretenții, s-ar fi putut spune că ziua a decurs normal. Dar după ce l-a scos din birou, starea de spirit de lucru a dispărut, iar în suflet s-a făcut rău. Iată, a stricat toată atmosfera. Telefonul de pe birou a vibrat. Numărul era necunoscut. Te ascult. Alexandru, sunt Xenia. Se pregătea să apese pe butonul roșu. Nu voia să aibă nimic de a face cu această fată. Sunt la poliție. Pentru o anumită sumă mi s-a permis să sun. Ai putea să transferi 2000 pe acest număr? Auziți, Serghei a zâmbit strâmb. La poliție? Ce cauți acolo? Ieri seara soția lui Serghei Alexivici a venit la mine. Fiul lui m-a împins. Am căzut. Apoi am luat o vază și am spart capul Svelanei. A căzut în leșin. A venit ambulanța, apoi poliția, iar pe mine m-au luat. La telefon s-a auzit un oftat greu. Alexandru, ești tu? I-am spus acestei bătrâne despre noi cu Serghei. Credeai că sunt atât de prost încât să accept cu bucurie propunerea ta? Da, eu te-am dat în gât. Pentru asta, Svelana m-a pus în scaunul directorului, iar lui Serghei i-a dat un impuls magic și l-a trimis să-și caute un nou loc de muncă. Apropo, soția lui Serghei Alexivici este chiar drăguță, o femeie plăcută. Mi se pare că ne vom înțelege bine. În orice caz, voi încerca foarte mult să-i justific încrederea. Iar tu, nu-mi mai suna. Mi se pare că dacă angajatorul meu află că comunic cu tine, nu-i va plăcea. Nu sunt gata să-mi risc cariera pentru tine. Fără să aștepte răspunsul, Alexandru a închis și a trimis numărul în lista neagră, pentru orice eventualitate. Serghei a pornit mașina și a plecat la spital. Soția se pregătea să divorțeze? Perfect, va avea divorț. Dar să nu creadă că va pleca de la ea cu fundul gol. Dacă ieri era gata să accepte toate condițiile ei, după discuția cu favoritul ei, s-a hotărât să lupte pentru fiecare furculiță. Cu aceste gânduri, a intrat hotărât în cameră. Cu capul bandajat, Svelana stătea pe patul de spital. Văzându-le, s-a încruntat și a apăsat pe buton. La câteva secunde, o asistentă a intrat în cameră. Am avertizat că nu vreau să-l văd pe acest om. Nu este clar. Domnule, părăsiți încăperea. Dar Serghei nu s-a mișcat din loc.
Încercând să nu-și arate emoțiile, s-a așezat pe un scaun lângă pat și și-a aruncat demonstrativ piciorul peste picior. Domnule, voi chema securitatea. Te rog să părăsești camera. Bolnavul nu trebuie să fie deranjat. De data aceasta, în vocea asistentei au apărut tonuri de oțel. Vrei divorț? S-a adresat soției. Văzându-i aprobarea, a zâmbit. Vei avea divorț. Svetlana a început să se lupte cu sentimentele contradictorii. Pe de o parte, dorea divorțul, dar pe de altă parte, a fost supărată că soțul a fost atât de ușor de acord. În acel moment, telefonul lui a sunat. Fără să se uite la ecran, Serghei a răspuns, iar Svetlana a făcut un gest asistentei să tacă pentru moment. Da, l-am dat pe nepotul tău în grija statului. Ce voiai? Nu trebuie să-mi strici. Paternitatea trebuie dovedită. În rubrica tată este un semn de întrebare. Ce spui? Amenda. Mamă, ai înnebunit? De ce aș plăti eu amenda pentru fiica ta? Ea nu-mi este nimeni. Are logodnic. Apropo, el ocupă acum o funcție înaltă. Poate să-și permită să plătească amenda pentru logodnica lui. Iar eu ce? Acum sunt șomer. De unde să am bani? Totul. Nu vreau să mai vorbesc cu tine. La revedere. Mamă. Serghei a închis apelul și-a băgat telefonul în buzunar. Ce? L-ai dat pe fiul tău în grija statului, Serghei? Adevărat? Svetlana și-a acoperit gura cu palma. Fața ei, deja palidă, a devenit și mai palidă. Te simți rău? S-a îngrijorat asistenta. Nu, totul e în regulă. Lăsați-ne, trebuie să discutăm cu soțul meu. Ai înnebunit? Cum ai putut să dai copilul, pe al tău, în grija statului? E copilul tău. Dumnezeule, se pare că nu te cunosc deloc. Acțiunea soțului nu se încadra în capul ei. Voia să lase totul și să plece departe de acest om cu care a trăit mulți ani sub același acoperiș. Acum nu-l putea suporta. Ei bine, sunt de acord, sunt idiot. Dar și tu, draga mea, nu ești atât de bună și drăguță. M-ai călcat în picioare de parcă ți-am adus doar neplăceri toată viața. Nu te-ai gândit câte eforturi am depus pentru a dezvolta firma pe care, de altfel, tatăl tău a dus-o la faliment. Și acum, când aduce profit, doar ca să-mi faci rău, ai decis să o predai unui parazit. Ei bine, voința ta. Fă ce vrei, dar eu nu voi rămâne în urmă. Voi face tot posibilul ca să vă amintiți de mine și să nu mă uitați niciodată. Serghei a deschis geanta și i-a dat Svetlanei un dosar în care se aflau documentele. Ce e asta? E un contract de credit. Pe drum m-am oprit la bancă la un cunoscut și în decurs de o oră am obținut o sumă mare. Înțelegi, la divorț o vom împărți pe jumătate. Nimic personal. Am decis să iau exemplu de la tine și să mă asigur și eu. Svetlana a trecut cu privirea peste hârtie. Serghei nu a mințit. Era într-adevăr un contract de credit pentru o sumă mare. Capul îi lucra încet și era greu să se concentreze. Dar totuși a încercat să-și strângă memoria și să-și amintească că, într-adevăr, se pregăteau să ia un credit pentru casă. Terenul fusese cumpărat de mult, el chiar a obținut un certificat de venituri de la muncă pentru asta, dar apoi au decis să amâne construcția pentru anul următor. Ai vrut să-mi faci rău, dar e puțin probabil că îți va reuși. Știi bine, dacă voi declanșa un război, voi dovedi că în acel moment eram în spital, iar tu ai însușit fără rușine banii. Fiul va fi de partea mea. Așa că va trebui să plătești singur creditul, doar că nu știu de unde vei lua banii. După concediu, vei fi concediat. Întinzându-i contractul, soția a spus calm. Înțelegea că Serghei s-a pregătit foarte bine pentru întâlnire. Probabil era sigur că Svetlana va începe să se certe, să strige, să-i facă apel la conștiință. Poate că se aștepta ca ei să îngroape securea războiului și să ajungă la o înțelegere, să se pună în genunchi, să ceară iertare. Au trăit nu un an. Și Serghei știa foarte bine că soția lui era impulsivă, dar iertătoare. Ei bine, în cele din urmă, creditul va merge la construcția casei. Iar dacă nu va reuși să o convingă, va pleca frumos și cu stil. Vreau să-mi păstrez familia. Înțeleg, ești supărată pe mine, dar sunt gata să jur pe sănătatea mea că cu Xenia nu am avut nimic de mult timp. Mă căiesc. A fost o mică aventură, dar a fost cu mult timp în urmă.
În prezent, mă rog lui Dumnezeu doar pentru un singur lucru, să arate testul ADN un rezultat negativ și să mă lase în pace. Nu cred în testul făcut în timpul sarcinii. Ea este îndrăgostită de acest Poliakov. Visează să se căsătorească cu el. Și eu am visat să devină soția acestui escroc. Atunci nu ai fi aflat nimic și nu ar fi fost tot acest proces de divorț. Credeam că Poliakov va mușca momeala mea și se va căsători cu această idiotă. Dar el ți-a spus totul. Îți spun sincer, nu m-am așteptat la un astfel de rezultat. Serghei a desfăcut butonul de sus și a slăbit cravata. Ar fi trebuit să mă gândesc mai devreme, când îmi lăsam gura apă pe Xenia, să o conving să nu nască. Iar tu, acum înțeleg de ce m-ai convins să amân construirea casei. Îți era frică că nu se va potrivi debitul cu creditul. Așa și este. Amantă tânără, copil, apartament închiriat. Nu crede că voi închide ochii la faptul că am furat de la familia mea. Vom vedea. Poate că nici creditul tău nu va fi suficient pentru a ne plăti. Igor a angajat un avocat priceput. El va săpa până la capăt. Și cu asta, Svelana a dat din cap spre dosar. Fă ce vrei. Mie nu-mi pasă. Calmarea falsă a soției o irita. Serghei știa foarte bine că ea era nervoasă, dar nu arăta. Se comporta de parcă nimic rău nu se întâmpla. Ca să te mulțumesc și să-mi dovedesc dragostea, am dat copilul în grija autorităților. Speram că vei aprecia gestul meu. Și, în sfârșit, vei înțelege că, în afară de tine și Igor, nu am nevoie de nimeni altcineva. Înțeleg, în ochii tăi arăt ca un ultim nenorocit, dar am făcut acest pas doar pentru a te convinge să-mi dai crezare. Au stat câteva minute în tăcere. Fiecare se gândea la ale sale. De parcă tocmai acum Svelana și-a amintit cum Serghei s-a bucurat când a aflat că vor avea un copil. Când Igor a început clasa 1, și-au dorit foarte mult să mai aibă un copil, dar nu a fost să fie. Apoi au fost ani plini de noi impresii. Au fost multe lucruri bune, dar și dificultăți au fost destule. Întotdeauna au împărțit totul pe jumătate. Iar acum? Acum fiecare pentru sine. Lacrimile i-au umplut ochii. Svelana s-a întors. Poate că mâine sau poimâine mă vor externa. Vreau ca până atunci să nu fii tu și nici lucrurile tale în apartament. Bine, mă duc acum acasă, strâng și mă mut la părinți. Încercând să nu-și arate emoțiile, Serghei s-a ridicat și s-a îndreptat spre ieșire. La ușă s-a oprit, s-a întors, s-a apropiat din nou de soție, dar nu s-a așezat pe scaun. Sve, pot să iau doar cele mai necesare pentru început? Adică, chiloți, șosete, câteva costume. Vom trăi separat, nu ne vom grăbi, a întrebat el nesigur, făcând o expresie neclară pe față. S-a uitat la ea cu o privire lungă, a încercat să zâmbească. Nu, Serghei, când pleci, pleacă. Nu va mai fi cale de întoarcere. Știu că îmi va fi greu fără tine, dar cu tine este și mai rău. Mă cunosc. Dacă te iert, mă voi mânca de vie. Și mai vreau să am nepoți. Prefer să împart creditul cu tine decât să mă tem toată viața că vei merge din nou la altcineva. Serghei a declarat război. Xenia s-a uitat la mama ei și a zâmbit strâmb. Bine, va accepta provocarea lui, dar nu se va preda fără luptă. Nu va permite acestui nenorocit să o trateze de parcă fiul pentru el ar fi un loc gol. Nu, nu se va întâmpla așa. Încă nu-i venea să creadă că Serghei a dat-o pe Alexandru în grija autorităților. Nenorocit, un bătrân mărunt care, din cauza vârstei sale, a devenit pur și simplu un nevrotic inadecvat. Era clar pentru oricine că în acel moment el nu se gândea deloc la copil, ci doar la bunăstarea lui și la cum să-i facă pe plac soției. Au stat deja o oră în bucătărie și nu știau ce să facă. Bine că mama avea un cunoscut bun în autorități. După ce a ascultat-o, a sunat unde trebuie. Adevărat, a trebuit să plătească o amendă, dar au lăsat-o să plece. Trebuie să mergem la autorități, să luăm copilul. Mama i-a întins fiicei o cană cu ceai fierbinte și a suspinat. Nu trebuia să o lase pe Alexandru, dar nu m-am putut gândi că acest bătrân va avea mintea să procedeze așa cu fiul său. A învârtit degetul la tâmplă. Dacă până în ziua de azi Albina îi părea puțin milă lui Serghei, după acțiunea lui inadecvată era gata să-l sfâșie în bucăți. Ce nenorocit! A făcut un copil fiicei sale, iar el a decis să se retragă. Dar nimeni nu s-a născut încă care să-i pună condiții.
Îl va vizita pe acest bătrân escroc și îi va face o surpriză. În timp ce Xenia se îmbrăca, a scos din frigider o sticlă cu acid, pe care a pus-o în geanta de damă, pentru orice eventualitate. Mamă, ești cu mine? A întrebat Xenia imediat ce au ieșit din apartament. Nu, tu mergi la autorități, iar eu mă duc la Serghei al tău, să discutăm. Sper să-l pot convinge să vină cu mine la autorități și să-și retracteze cuvintele. Dar dacă nu este de acord, să se gândească la el. Sper că știi ce faci. Xenia nu a mai vrut să se contrazică. S-a așezat în taxi. Acum nu era momentul pentru asta. Să lase mama să vorbească cu Serghei, să se acuze reciproc, să se certe. Până la urmă, Alexandru are o mulțime de rude. Numai că s-a dovedit că, în afară de mama sa, copilul nu-i pasă de nimeni. Ca să nu existe neînțelegeri, Albina a ajuns la casa lui Serghei cu autobuzul, s-a uitat în jur, s-a apropiat de a treia intrare, a sunat la ușă. Voia să se prezinte ca angajata serviciului de întreținere, dar ușa s-a deschis, iar un băiat cu un câine a ieșit afară. Ei bine, nu pot să cred, nu am liniște nicăieri de la voi. De ce ați venit? Am spus că nu vreau să vă cunosc. Nu vă dau bani. Nu este clar. Sprijinindu-se de cadrul ușii, Serghei o privea pe Albina. A venit să vorbească. Ea l-a împins deoparte și a intrat în apartament fără invitație. Văzând gențile în hol, nu s-a putut abține să nu facă o remarcă. Te pregătești? Soția ta nu te-a iertat. Așa trebuie să fie, nenorocitule. Credeam că ai stat cu copilul, că te-ai atașat de el, căci sângele nu se face apă. Și tu ce? Ar fi prea puțin să te omor pentru asta. De unde ați luat ideea că acesta este copilul meu? Dacă instanța va dovedi, vom discuta. Dar acum nu am timp. Serghei a deschis ușa mai larg și, apucând-o neglijent de guler, a împins-o în coridor. Nu se gândea să se justifice în fața mamei lui Xenia. Ar fi trebuit să-și crească mai bine fiica, iar dacă nu a reușit să o facă, să se gândească la ea. Iar el este bărbat. Nu va pierde nimic. Dar dacă fata a decis să aibă un copil de la un bărbat căsătorit, ar trebui să înțeleagă că ar putea rămâne mamă singură. Trebuie să răspunzi pentru faptele tale. A strigat Albina, abia reușind să se mențină pe picioare. Nu datorezi nimănui nimic. Număr până la 3. Dacă nu te îndepărtezi, vei zbura pe scările către curățenie. 1. 2. Serghei s-a întors demonstrativ. A apucat mânerul ușii. Momentul era perfect. Albina a scos din geantă sticla cu acid acetic. A deschis capacul, iar când Serghei s-a întors, i-a aruncat în față. Serghei a strigat, iar Albina, până nu o vedea nimeni, a alergat pe scări în jos. A auzit cum vecinii au ieșit afară la strigătul lui disperat. Cineva a propus să cheme ambulanța. S-a oprit o secundă să-și tragă sufletul. A ascultat. Era o agitație, dar nu se putea înțelege nimic, iar timpul era scurt. Își învârtea fața cu mâna, a ieșit din intrare și s-a ascuns după colț. A trecut repede câteva cartiere. S-a oprit lângă o baracă veche. Văzând o mașină, a făcut cu mâna. Șoferul s-a oprit. Albina a deschis ușa, s-a așezat pe scaun. La Amber 113. Mă duci? Voi plăti. Mă grăbesc foarte tare. Să mergem. Să înceapă o viață nouă. Lizei era greu. Îi plăcea Macara, o curtează frumos, dar după divorțul de soț era complet distrusă. Nu avea încredere în bărbați. Îi părea mereu că există un subtext. Poate că, cândva, va putea avea încredere, dar nu acum. Se temea foarte mult că, în timpul unei călătorii de afaceri, nu va putea rezista și ea și Macara vor trece limita. În adâncul sufletului, a început să se recunoască pe sine că își dorea asta. Dar ce? Macara este frumos, bogat, inteligent. Orice femeie în locul ei nu s-ar gândi. Dar nu voia să greșească din nou. Slavă Domnului că totul a fost bine și în călătoria de afaceri nu s-a întâmplat nimic intim. Dar, cu fiecare zi, relația lor devenea tot mai caldă. Lizei îi plăcea cum Macara o curtează. Ce să mai spunem? În fiecare zi se pregătea pentru muncă ca pentru o sărbătoare. Încerca să nu se mai gândească la fostul soț. De la cunoștințele comune, a aflat că Alexandru a fost numit director general. A fost foarte surprinsă,
dar nu a sunat să-l felicite. De ce? Mai ales că i-au șoptit în secret că l-au văzut pe Alexandru la restaurant cu o femeie mult mai în vârstă decât el. Se uita la ea de parcă ar fi fost singura femeie de pe pământ, iar ea doar zâmbea. Ei bine, dacă și-a găsit fericirea, se bucură pentru el. 9 luni mai târziu. Pavel, salut! Văzându-le pe prieten, Alexandru i-a făcut cu mâna. Mă bucur să te văd, prietene. Nu-mi vine să cred. Chiar te-a lăsat Svelana singur la restaurant? În ultima vreme, ei și Alexandru se întâlneau rar. La început, prietenul spunea că nu are timp, iar într-o zi s-a deschis și a recunoscut că Svelana l-a torturat cu gelozia. Ajunsese până acolo încât atacurile de gelozie erau însoțite de scandaluri, agresiuni și chiar violență. Da, să-i fie de bine. Când îmi voi găsi un nou loc de muncă, mă voi angaja și mă voi despărți de ea. Să-și construiască fostul, iar eu nu mai suport predicile ei. Alexandru a zâmbit strâmb și și-a trecut degetul pe sub bărbie. Te-am avertizat, dar tu nu m-ai ascultat. Am spus că diferența de vârstă nu te deranjează, a zâmbit Pavel. Apropo, cum e fostul ei soț? Normal, va trăi. Bine că acidul a ajuns doar pe un ochi. Dacă ar fi ajuns pe celălalt, probabil că acum ar studia alfabetul Braille. După divorț, Svelana a vrut să-l lase fără nimic, dar fiul nu a permis. I-au cumpărat o mică garsonieră. În fiecare lună, contabilul îi trimite o sumă mică, ca să nu moară de foame. Svelana nu merge la el, iar Igor s-a îndurat, nu l-a lăsat pe tatăl său în nenorocire, îl ajută. Da, a fost un bărbat care s-a distrat. Probabil că a regretat de 10 ori că s-a asociat cu Xenia. Pavel a turnat vodcă în pahare, a ciocnit cu Alexandru și a băut dintr-o dată. Au mâncat aperitive din carne. Ei bine, să trăim. Dar cum e Xenia? Nu te mai deranjează cu vorbele despre iubirea ei? După ce mama ei a fost arestată, suna în fiecare zi, trimitea mesaje. Apoi Svelana s-a săturat de asta. I-a explicat rapid Xeniei situația. I-a spus că este ocupat și că nu o va da nimănui. La început, mi-a plăcut asta. Ce altceva își dorește un bărbat? Să nu conteze că femeia este mult mai în vârstă. Dar ce perspective! Dar cumva s-a plictisit repede. A început să o irite gelozia ei. Nu te duci acolo, nu te uita la alții, raportează fiecare pas, nu poți ieși cu prietenii, doar cu ea la întâlnirile de clasă. Pe scurt, a ieșit de pe calea cea bună. Ar fi trebuit să se gândească înainte de a mi propune să o iau la întâlnirile de clasă. Ca să mă facă de râs. Pavel a clătinat din cap în tăcere. Nu se bucura și nu invidia pe prieten. Chiar dacă Alexandru ocupa o funcție înaltă, în ochii lui nu mai era acea scânteie care exista atunci când trăia cu Liza, cum e fiul lui Xenia. E bine. L-a luat din grija autorităților. Fostul soț al Svelanei a făcut un alt test ADN. Paternitatea a fost confirmată. Acum Igor are un frățior, iar Serghei are un băiețel de care s-a dens mult timp. Dacă Xenia trebuie să meargă undeva, îl aduce pe fiul la Serghei. Nu prea are pe cine să ajute. Mama e în închisoare, nu are bani pentru o bonă și, se pare, nu va avea niciodată. Telefonul lui Alexandru a sunat, dar el nici măcar nu s-a uitat la ecran. M-a săturat. Cum m-a săturat? Mă invidiază pentru fiecare stâlp. Ei bine, te iubește, îi e frică să nu te piardă, a spus Pavel cu un zâmbet neascuns. Răspunde, se îngrijora Svelana. Se va descurca. Alexandru a închis telefonul și l-a aruncat neglijent în geantă. Da, s-a săturat de tot. Totul. Mâine scriu cererea de demisie. Să caute alt prost. E suficient pentru mine. Mai bine mă angajez manager într-o firmă mică. M-am săturat de tot. Și de fiul ei. De asemenea. El, vezi bine, îi e milă de tată. Dar că eu muncesc ca un blestemat pentru familia lor nenorocită, nu-l interesează deloc. Se uită la mine ca la un bărbat care îi oferă mamei servicii sexuale. Alexandru și-a întors încet capul și a tăcut brusc. Pavel a urmărit privirea lui și l-a văzut pe Liza, ea stătea la o masă cu un tânăr și vorbea cu entuziasm despre ceva. Cine e cu ea? A întrebat Alexandru, fără să-și desprindă privirea de cuplu. Liza, parcă simțind privirea, și-a întors capul, l-a văzut pe Alexandru, i-a zâmbit și s-a întors.
O chelneriță a pus pe masa lor un buchet frumos, iar apoi Macara a scos din buzunar o cutie mică și a întins-o Lizei. Ea a zâmbit la partenerul ei, a scos din cutie un inel și l-a pus pe degetul inelar. Strângând din dinți de supărare, Alexandru a făcut un gest chelneriței și a cerut nota. Ce? Pleci deja? S-a mirat Pavel. Plec, nu pot să mai privesc asta. Mă tem că dacă Svelana va veni aici, va face o nebunie. Și mie îmi va fi jenă în fața Lizei și a tânărului ei. Nu vreau să dau nimănui motive de gândire. A scos telefonul. În timp ce chelnerița introducea suma pe terminal, a comandat livrarea florilor, s-a ridicat și a ieșit afară. După ce a fumat cu Pavel, Alexandru s-a urcat în taxi, s-a uitat la mesajele de la Liza și a zâmbit mulțumesc pentru flori. A vrut să nu răspundă, dar apoi nu s-a putut abține și a scris îți doresc fericire, ia-mă la muncă în departamentul tău. În răspuns îmi pare rău, dar nu sunt locuri libere. Citind mesajul, a zâmbit din nou, a suspinat greu, a băgat telefonul în buzunar. S-a gândit puțin, a scos din nou telefonul și a trimis un mesaj Svelanei. Ne despărțim, am înțeles, nu ne potrivim, putem fi fericiți, dar tu fără mine, iar eu fără tine. A doua zi, Alexandru a venit la muncă și, fără să intre în biroul său, a mers direct la resurse umane. A scris cererea de demisie. A strâns lucrurile într-o cutie. Era sigur că Svelana va veni în birou și va începe să-l convingă să rămână, dar ea nu a venit și nu a răspuns la mesaj. A sunat la resurse umane și a dat ordin să fie concediat fără preaviz. După o oră, Alexandru a ieșit din birou. A respirat aer proaspăt și, pentru prima dată după divorțul de Liza, a fost mulțumit de sine.